One of the great truths that Jesus came to reveal to us is this. Un mare adevăr pe care Domnul Iisus a venit să ni-l descopere este acesta. That God is a loving Father. Că Dumnezeu este un Tată iubitor. And like we sing in that song, God is good all the time. Și așa cum este cântecul acela, Domnul e bun ori și când. Do you believe that? Credeți lucrul acesta? God is good all the time. Domnul e bun ori și când. All the time God is good. Tot timpul. And if we understand that, believe it, we Și will dacă înțelegem și credem lucrul acesta, we'll be at rest. o să fim în odihnă. Yesterday I was speaking about the Sabbath. Ieri vorbeam despre sabat, That is a very important law in the Old Testament. care era o lege foarte importantă în Vechiul Testament. The Lord said the Sabbath day must be holy. Domnul spunea că sabatul trebuie să fie And we sfânt. saw that the Sabbath was only a picture of the rest that Jesus would give us in our hearts. Și am văzut că sabatul era doar o imagine a odihnei pe care Dumnezeu urma să ne dea în inimă. Let me read you a verse in Isaiah 58. Dați-mi voie să vă citesc un verset din Isaia 58. There you'll see what the Lord said to the Israelites about the Sabbath. Ceea ce Dumnezeu i-a spus israeliților despre sabat. Most people who keep the Sabbath today, Cei mai mulți care țin sabatul astăzi, whether it's the Jews or the Seventh-day fie Adventists, că sunt evrei sau adventiști, they don't understand even what's written in the Old Testament. nu înțeleg nici măcar ce e scris în Vechiul Testament. They keep a ritual. Ei păstrează doar un ritual. From Friday evening to Saturday evening, they don't work. De vineri seara până sâmbătă seara nu lucrează. But that was not the main thing about the Sabbath. Însă nu pentru asta a fost menit sabatul. In fact, according to that law, Jesus was breaking the Sabbath all the De time. fapt, dacă ar fi să ne luăm după legea asta, Iisus încălca sabatul tot timpul. Once when Jesus did heal somebody on the Sabbath day, Odată când Domnul a vindecat pe cineva în ziua de sabat, they questioned him, why are you breaking the Sabbath? l-au întrebat, cum îți permiți să încalci sabatul? That means those Jews did not understand the Sabbath. Înseamnă că acei evrei nu înțelegeau sabatul. And I don't think most Christians understand it either. Și cred că cei mai mulți creștini, nici ei nu înțeleg sabatul. Do you know that in the wilderness, Știți că în pustiu, when the Israelites were there, când Israel era acolo, you read in the book of Exodus, citiți în cartea Exod, a man went just to pick up sticks on the Sabbath day. un om s-a dus doar să adune niște lemne în ziua de sabat, niște bețe. Now there was a law that you should not light a fire on the Sabbath day. Era o lege să nu faci foc în ziua sabatului. Now this man did not light a fire. Acum omul ăsta n-a făcut foc, n-a He prins focul. just picked up sticks. A ridicat doar niște bețe. And Moses said, we've got to find out what God wants to do with this man. Și Moise a spus, trebuie să vedem ce vrea Domnul să facem cu acest om. God said, kill him. Și Domnul a poruncit să-l ucidă. Can you imagine that? Îți imaginezi una ca asta? Why was God so strict? De ce a fost Dumnezeu așa de strict? We just said, God is good all the time. Că doar tocmai am spus că Domnul e bun tot timpul. God hasn't changed in the New Testament from the Old Testament. Dumnezeu nu s-a schimbat în Noul Testament față de cum era în Vechiul Testament. But there's a great verse in the Old Testament which says, Dar God says, este, my ways are not your ways. este un verset care spune, căile mele nu sunt căile My voastre. thoughts are not your thoughts. Gândurile mele nu sunt gândurile As voastre. the heaven is above the earth, so are my thoughts. You're different Cât este from de yours. sus cerul față de pământ, așa sunt de departe gândurile mele de gândurile voastre. When we don't know God, Când noi nu-L cunoaștem pe Dumnezeu, we question all these things. Why does God do it like that? punem întrebări, de ce a făcut Dumnezeu una ca asta? As I've come to know God more and more in these last 53 years, Pe măsură ce m-am apropiat de Domnul și l-am cunoscut din ce în ce mai mult în ultimii 53 de ani, I have come to understand God's ways more. am ajuns să înțeleg căile Domnului tot mai mult. And I've begun to understand more and more why God did certain things in the Old Testament the way He did it. Și am înțeles de ce a făcut Dumnezeu în Vechiul Testament anumite lucruri cum le-a făcut. Why He asked the Israelites to kill all the Canaanites, including the little children. De ce a cerut Dumnezeu evreilor să-i omoare pe cananiți, pe toți, inclusiv pe copii? I understand it now. Acum înțeleg. I didn't understand it in the beginning. La început n-am înțeles. And maybe you don't know the Lord so well, so you don't understand it Și either. poate că tu nu-L cunoști pe Domnul atât de bine și nici tu nu înțelegi. And it is our pride that begins to question God. Și mândria noastră își permite să-L întrebe pe Dumnezeu. So let me show you this verse in Isaiah 58 and verse 13.
Deci dați-mi voie să vă versetul ăsta din Isaia 58 cu 13. What the Lord told them about the Sabbath day in the Old Testament. Ce le-a zis Domnul în Vechiul Testament despre sabat. If, because of the Sabbath, you turn your foot from doing your own pleasure on my holy day, Dacă îți vei opri piciorul în ziua sabatului ca să nu-ți faci gusturile call tale, the Sabbath the delight, the holy day of the Lord honorable, dacă sabatul va fi desfătarea ta and shall honor it, desisting from your own ways, seeking your own pleasure, and speaking your own word. și vei sfinți pe Domnul, vei slăvi și dacă îl vei cinsti, Verse 14, then you will take delight in the Lord, and I'll make you ride on the heights of the earth. în versetul 14, te vei putea desfăta în Domnul și eu voi te sui pe înălțimi. So there in verse 13, the Lord was saying what the Sabbath really meant. Deci în versetul 13 Domnul spunea ce însemna sabatul. What was it? Ce însemna? You should not do what you please to do. Să nu faci ceea ce dorești tu să faci. You must not do your own way, not walk in your own ways. Să nu umbli în căile tale proprii. Again it says, don't seek your own pleasure, Să nu cauți plăcerile tale, but seek to please God. ci să cauți să-i faci And pe placul lui Dumnezeu. Don't speak your own word. Să nu rostești cuvintele tale. So the Sabbath was to teach man, Deci sabatul urma să-l învețe pe om I must not do my own will, că nu trebuie să fac voia mea, not even speak my own word, nici măcar să nu rostesc cuvintele not do mele, what pleases me. It să nu fac nimic de ce face mie plăcere. was not just a question of doing and not doing any work Nu on era the o Sabbath. problemă de a face sau a nu face nimic în ziua de So sabat. when we are to keep the Sabbath 7 days a week, Când trebuie să păstrăm sabatul 7 zile pe do you know săptămână, what that means? știți ce înseamnă asta? It means that for 7 days a week, Înseamnă că 7 zile I pe don't seek săptămână to please myself. trebuie să caut să nu-mi plac mie, I don't want to speak my own words. să nu-mi doresc să vorbesc cuvintele mele Then I will be at rest. și atunci voi avea odihnă. How many Christians live like that? Dar câți credincioși trăiesc așa? How many Christians are even interested to live like that? Câți creștini sunt interesați să trăiască așa? Lord, I only want to please you 7 days a week. Să spună, Doamne, vreau să fac doar voia Ta 7 zile pe săptămână. I never want to please myself. Și niciodată să nu fac voia mea. I never want to speak my own word. Să nu rostesc cuvintele mele, I only want to speak what you want me to speak. să spun, Doamne, ceea ce vrei Tu doar să spun. There was no man who lived on earth like that Niciun om nu a trăit așa o viață pe pământ, until Jesus came. până a venit Isus. I want you to see a word concerning Jesus in Romans 15. În Roman 15 avem un cuvânt privindu-L pe Isus. There you will see how he kept the Sabbath. Să vedem cum a ținut El sabatul. It says in Romans 15 and verse 3, În Roman 15 cu 3. Christ did not please himself. Hristos nu și-a plăcut Lui. He could have done a lot of things to please himself. Isus putea să facă multe lucruri ca să-și placă Lui. I'm not talking about dirty, sinful things. Și nu vorbesc despre lucruri păcătoase, murdare. The root of all sin Rădăcina is păcatului I want to please myself. e asta. Vreau să fac plăcerea I mea. don't want to see what pleases God. I want to see what pleases Nu mă me. interesează ce îi place lui Dumnezeu, ci ce îmi place mie. And some of us think we are very holy because we avoid certain sins. Și unii dintre noi credem că suntem foarte sfinți pentru că nu facem But you'll anumite never be păcate. truly holy until you say, Lord, I do not want to do my own will any day of the week. Dar nu vei fi cu adevărat sfânt până nu vei spune, Doamne, vreau să fac doar voia Ta și nu voia mea în fiecare zi. Even the words that Jesus spoke. Până și cuvintele pe care Isus le He didn't rostea. speak his own words. El nu spunea cuvinte de la El, cuvintele Lui. See, John chapter 14. Ioan 14, Verse 10. cu 10. In the middle of that verse, La mijlocul acestui verset. the words that I say to you, Cuvintele pe care vi le I spun, do not speak on my own initiative. nu le spun de la mine. That is a fantastic standard of life. Un standard de viață fantastic. The only way you can live like that Singurul mod în care poți trăi în felul is acesta if you're always listening to what the Father is saying. este să asculți permanent la ce are See Tatăl what să he says, the spună. words I say to you, Cuvintele pe care vi le spun I don't speak whatever I feel like speaking. nu sunt de la mine, nu spun ceea ce simt But eu the că trebuie să Father spun, abides in me. ci Tatăl locuiește în mine He tells me what to say. și El îmi spune ce să spun.
You remember once Jesus told the devil, Știți că odată i-a spus Iisus diavolului: man shall not live by bread alone, omul nu va trăi doar cu pâine, but by every word that proceeds from God. ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. That's how we're supposed to live. Așa trebuie să trăim. That's a great verse. Un verset minunat. That was the first spoken word of Jesus' ministry. Acesta a fost primul cuvânt rostit al misiunii lui Iisus. Remember that. Țineți minte asta. What are the first spoken words of Jesus' ministry? Unul dintre primele cuvinte rostite de Iisus în lucrarea lui. We are not to live by food, Nu trebuie să trăim doar cu by mâncare, every word that proceeds from God's mouth. ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. You know, like Jesus once went to the house of Mary and Martha, Când Iisus s-a dus într-o zi la casa Mariei și a lui Marta, and Martha immediately went into the kitchen to do so much work. și Marta de îndată s-a dus în bucătărie să lucreze. You know that story in Luke Știți chapter 10? întâmplarea asta din Luca 10? It's the last 5 verses of Luke 10. Ultimele 5 versete. It says Martha went into the kitchen and she was busy with so many things. Spune că Marta s-a dus în bucătărie și era așa de preocupată cu multe lucruri. Luke chapter 10 and verse 40. Luca 10 cu 40. Martha was distracted with all her preparations. Marta era ocupată cu lucrurile. What was she doing? Dar ce făcea? She was not cooking food for herself. Nu gătea mâncare pentru ea însăși. She was such a hospitable woman. Era așa o femeie ospitalieră. Jesus and his 12 disciples had come Iisus cu cei 12 ucenici after a veniseră long journey, după o călătorie and lungă she immediately went to the kitchen and started cooking food for all și these ea de îndată s-a dus în bucătărie și a început să gătească pentru acești 13 for oameni. all these 13 hungry men. 13 bărbați flămânzi. Wasn't that a good thing? Oare nu e un lucru bun If ce a you făcut ea? saw Martha doing that, you would say, "What a wonderful sister you are." Dacă tu ai fi văzut-o pe Marta acționând așa, ai fi And it spus, ce says soră verse- minunată. Her sister Mary, just verse 39, just sat. Luke 10:39, just sat and listened to Jesus' word. Spune că avea o soră numită Maria care stătea jos la picioarele Domnului și asculta. You see these two sisters. Dar iată cele două One is surori. working so hard in the kitchen all by herself, cooking food for 13 people. Una trudește singură în bucătărie, gătind pentru 13 bărbați, You see this other sister și cealaltă soră sitting with all the other disciples, just listening to what Jesus is saying. stă lângă ceilalți ucenici și ascultă doar ce spune Domnul. If you saw that in that home, Dacă tu ai fi văzut tabloul ăsta în casa aceea, who would you think is more spiritual? cine ai fi crezut tu că e mai sfântă? Definitely, you'd think this lady who's working so Ai fi hard, zis, doamna asta care lucrează așa din greu. and this one is just lazily sitting and listening. Și trântora asta stai și ascultă. That shows that we don't understand God's ways. În felul ăsta vedem că noi nu înțelegem căile Domnului. Martha also thought like that. Așa gândea și Marta. I'm spiritual. Eu sunt I'm working so spirituală. hard. Eu trag din greu. This lazy sister of mine. Dar leneșa asta de soră mea She went and told the Lord, s-a dus și a spus "Why Domnului, don't you tell her to help me?" de ce nu-i spui să mă ajute? And instead of the Lord approving Martha, he Și în loc- rebuked Martha. Și în loc ca Domnul să o aprobe pe Marta, o mustră. I want to ask you this question. Vreau să vă pun întrebarea asta. If you work hard for the Lord, Dacă tu ai lucrat din greu pentru Domnul, do you think the Lord will rebuke you? crezi că Domnul te-ar mustra? When you're not seeking your own, Când nu cauți voia ta, when you're sacrificing your time, când îți sacrifici timpul your health, și sănătatea money, și banii, doing so much for the Lord, faci atâtea pentru Domnul, do you expect the Lord to rebuke you or to praise you? te aștepți ca Domnul să te mustre sau să te laude? Martha expected the Lord to praise her. Marta se aștepta ca Domnul să o laude. But the Lord said in verse 41, you're worried about so many things. Dar versetul 41 zice că Domnul i-a zis, Marto, pentru multe lucruri te mai îngrijorezi tu. Luke 10:41. Luca 10 cu 41. I'm not interested in all that you're doing. Dar pe mine nu mă interesează ce faci tu. Martha, do you know what is the most important thing? Marta, știi tu care e cel mai important lucru? Mary has chosen the good part, verse 42. Versetul 42. Maria și-a ales partea cea bună, Only one thing is needful. căci un singur lucru este nevoie, este de My trebuință. brothers and sisters, Frați și surori, how many things are needful câte lucruri sunt in the necesare Christian life? în viața creștină? One thing. Unul singur. And that is what Mary chose. Ce și-a ales Maria. It is not serving the Lord. Nu să-L slujești pe Domnul. Many of us think the most important thing is to serve the Lord. Mulți dintre noi credem că cel mai important lucru este să-L slujim pe Domnul. It is not. Dar nu este. That is our human way of thinking. Asta este gândirea noastră umană. God says the most important thing is to listen to me Domnul spune că cel mai important lucru este să-L ascultăm pe El and do only what I tell you.
și să facem doar ce El ne spune. Not to do a whole lot of things which you think you can do. Nu să facem o mulțime de lucruri care nouă ni se par bune. There is an arrogance in man Asta este aroganța omului which makes him feel I can do so much for God. care îl face să facă atâtea lucruri pentru Dumnezeu. He has to be humbled to say I can do nothing for God. Omul trebuie să fie smerit și să spună nu pot să fac nimic pentru Domnul. Apart from me, you can do nothing. Despărțiți de mine, nu puteți face nimic. And that humble person will sit at the Lord's feet Și omul acesta smerit va sta la picioarele Domnului and say, Lord, what do you want me to do? și va întreba, Doamne, ce vrei să fac? And you can see the difference. Și se vede diferența. See these two sisters. Vedeți cele două surori. It's a picture of perfect rest in Este Mary's heart. o imagine a odihnei desăvârșite în You Maria. look inside Mary's heart here. Dacă te uiți la inima Mariei aici, She's at rest. vei vedea că ea are pace. There's no disturbance in her. N-are nicio neliniște în sufletul ei. She's just listening. Ea doar ascultă She's at rest. și are odihnă. And you look at inside Martha's heart. Dar uite-te în inima Martei, While she's cooking, în timp ce gătește, all that unrest. câtă neliniște are. I've seen people who serve the Lord like that. Am văzut că așa sunt oamenii care slujesc They're pe Domnul. so active doing this, that, and the other for the Lord. Atât de activ să facă una și alta pentru Domnul. But if you look inside their Dar heart, dacă te uiți înăuntru inimii so lor, much of unrest, este atât de neliniștiți, so much of criticism of atât others. de critici cu privire la alții. See, that's how Martha was, criticizing Mary. Așa era Marta, criticând-o pe Maria. Is your heart like that? Este inima ta așa That's cumva? why you need to understand what the Sabbath rest is. De aceea trebuie să înțelegi ce înseamnă odihna sabatului. We have to serve God from a heart that is at rest. Trebuie să-L slujim pe Domnul dintr-o inimă care este o odihnă. I took many years to discover that. Mie mi-a luat ani de zile ca să descoper asta. In the beginning, I was also like Martha, La început eram exact ca Marta. running here, running there, doing something for the Lord, Alergam în stânga și în dreapta, făcând ceva pentru Domnul, defeated by sin, înfrânt de păcat, defeated in my thoughts, înfrânt în but gândurile I was mele, active serving the dar Lord. eram tare activ slujindu-L pe Domnul. Most people who do Christian work, Cei mai mulți oameni care fac lucrare I creștină, would say more than 90%, vă spun mai mult de 90% dintre there's ei, sin in their life, este păcat în viața lor, but they're serving the Lord. dar ei slujesc pe Domnul. And as long as there's sin in the life, Și atâta timp cât e păcat în viața lor, that is unrest. este neliniște. You have to come to rest Trebuie să ajungi să ai to odihnă serve the Lord effectively. și atunci îl vei sluji pe Domnul cu eficiență. And then you'll accomplish much more. Atunci vei dobândi mult mai mult. The Lord taught me that Domnul many years ago. m-a învățat lucrul ăsta mulți ani în urmă. That I'm not looking for someone who will run around doing so many things for me. Că nu trebuie să caut, spunea Domnul, nu caut pe unul care să alerge stânga-dreapta pentru The mine. Lord said, I'm looking for people who will listen to me first Și Domnul spune, caut oameni care întâi sunt gata să mă and asculte do what I say. și fac ceea ce spun eu. They will accomplish a lot more that Și way. oamenii ăștia vor dobândi mult mai And mult if they decât go alții, here, go there, and go do so many things for the Lord. decât cei care alergă stânga-dreapta să facă ceva pentru If Domnul. I could teach you one lesson, Dacă aș putea să vă las o singură lecție, it is this. este aceasta. I don't know whether you will learn it. Nu știu dacă vreți să o învățați. I took many years to learn it. Mie mi-au luat mulți ani ca And să I o don't know învăț. whether you learn it just by listening to one message. Nu știu dacă o puteți să prinde dintr-o But singură I tell predică. you, that is the most important lesson you have to learn. Dar vă spun că e cea mai importantă lecție pe care trebuie să o învățați. That man shall live by listening to what God has to say. Că omul va trăi prin ceea ce Dumnezeu îi va And that spune. listening brings rest in our heart. Și ascultarea asta aduce o dihnă în We inimă. have no criticism of other people. Nu vom avea critici la adresele altor No oameni. comparison of ourselves with Mary or anybody else. Nu ne vom mai compara cu Maria sau cu altcineva. If you're comparing yourself with others Dacă tu te compari cu alții and you think you're better than others, și te crezi mai bun decât alții, you're not like Mary. nu ești ca Maria. You're like Martha. Ești ca Marta. Martha was comparing herself with Mary. Marta se compara cu Maria. She thought she was better than Mary. Credea că e mai bună ca And Maria. everyone sitting here Și fiecare de ei stând, who thinks you're better than others, care te crezi mai bun decât alții, you're like Martha. ești exact ca Marta. You're not at rest. Nu ești în odihnă And you're critical of other people. și ești critic cu privire la You alții. think you're doing more for the Lord than Crezi them. că faci mai mult decât alții pentru You're not Domnul. Mary, you're Martha. Tu nu ești Maria, tu ești Marta. And when you come together with other people, Și când te aduni cu alții, what do you talk about? despre ce vorbiți? The Marthas, when they come together, Martele când se adună, they're always talking about what I did for the Lord. întotdeauna vorbesc între ele și spun ce au făcut I ele did pentru this, I Domnul. did that, I did the other thing. Eu am făcut asta, eu am făcut asta. That's the mark of Marthas. Ăsta este semnul When the martelor. Marys come together, Dar când Mariile se adună, what do they talk about? despre ce povestesc ele?
They talk about what they heard from the Lord. Vorbesc despre ce au auzit de la Domnul. When you come together with other believers, what do you do? Tu te aduni împreună cu alți credincioși, despre ce vorbești? You only talk about what you did for the Lord? Vorbești doar despre ce ai făcut pentru Domnul? Or do you tell others what you heard from the Lord? Sau le spui altora ce ai auzit de la Domnul? We live in a generation Trăim într-o where we generație think doing something for the Lord is more important than hearing from the când Lord. credem că a face pentru Domnul e mai important decât a asculta pe Domnul. I made that mistake for many years. Și eu am făcut greșeala asta ani de zile. And my work for the Lord was fruitless Și lucrarea mea pentru Domnul a fost neroditoare. till I learned to listen Până am învățat and to do să what He told me to do. până am învățat să ascult și să fac ce îmi spune El să fac. Now I listen Acum ascult and I say, Lord, what you tell me to do, I'll și do. spun, Doamne, ce îmi spui să fac? You tell me to go somewhere, I'll go. Aceea am să fac. Dacă îmi spui să mă duc undeva, mă duc. 100 people may invite me. 100 de oameni mă invită. The Lord may not give me peace to go to Dar 99 of them. Poate Domnul nu-mi dă pace să mă duc la 99 dintre ei. I'll only go where the Lord tells me Și to mă go. duc doar unde Domnul îmi spune să mă duc. Because I've learned one lesson. Pentru că am învățat o lecție. I cannot be a blessing where I feel I should go. Nu pot fi o binecuvântare acolo unde am eu chef sau unde vreau I eu să can mă only duc. be a blessing where the Lord sends me. Pot să fiu o binecuvântare numai acolo unde Domnul mă If I trimite. go where the Lord has not sent me, Dacă eu mă duc undeva și Domnul nu m-a trimis, I will not be a blessing. nu voi fi o binecuvântare. I may try and do good, S-ar putea să încerc să fac but bine, my good will hinder the work of God. dar binele meu va stea în calea lucrării lui Dumnezeu. How many of you know that? Câți dintre voi știți asta? That you can do good and hinder the work of the Lord. Că poți face bine și să împiedici lucrarea Domnului. God did not want Martha to do all that. Dumnezeu n-a vrut ca Marta să facă ce a And făcut. there are a lot of people doing many things today. God doesn't want it. Mulți oameni care lucrează astăzi, însă Domnul nu e de acord cu ei. Let me ask you. Dați-mi voie să vă întreb. Supposing an office or a factory employs you. Să presupunem că o fabrică sau un birou te You got a angajează new job. și primești un job You go nou and report on that first day to that factory. You report to the factory on your și first day of work. te prezinți în prima zi la lucru. And you go there, Mergi acolo, and there's a lot of work to be done. e foarte mult lucru de You făcut, don't consult the boss. nu te consulți cu You șeful, just go around doing whatever you tu feel numai like mergi și there. începi să faci ce ai tu chef să faci. You work the whole day, Și lucrezi toată ziua and the boss comes in and says, "What are you doing?" și bossul vine te întreba tu ce Oh, faci. I'm just trying to help here and there. Păi încerc să fac una alta. He'll say, "You're a nuisance. O să spun, ești nefolositor. You should have come and asked me what you're supposed to Tu trebuie să do." vii să mă întrebi pe mine ce să faci. When you report in an office or a factory, what do you do? Când faci undeva, când lucrezi într-un birou sau You într-o go to the fabrică, boss and say, ce faci? "What should I do?" Îl întrebi pe șef, ce să And fac? you'll do what he tells you to do. Și ce îți spune șeful, aia faci. But most Christians don't go to the Lord like that. Dar cei mai mulți creștini nu fac așa, ei nu merg la Domnul, Whatever comes to their mind, they do it. ci fac numai ce le trece prin cap. And there's more confusion in God's work today. Și e mai multă confuzie astfel în Because people lucrarea are doing, Domnului. like Martha, they're just doing something without Pentru consulting că God. oamenii nu se consultă cu Domnul și fac exact ca I'll Marta. give you one example of that. O să vă dau un exemplu. There are many examples, but I'll show you one. Sunt multe, dar vă arăt doar unul. When you read the scriptures, Când citiți Biblia, read carefully, fiți atenți. and God will show you some of these things. Și Dumnezeu vă va descoperi astfel de Now, let me lucruri. show you something. I don't think most of you have even seen this in reading the Să scriptures. vă arăt ceva ce sunt sigur că mulți nici nu v-ați dat seama când ați citit Biblia. In Acts of the Apostles, chapter 3. În Fapte 3, Acts of the Apostles in chapter 3. We read in verse 2, there was a certain man who had been lame from his mother's womb, în versetul 2 citim că era un olog din naștere and he was sitting, they brought him and made him sit every day at the gate of the temple called Beautiful. care era dus și pus în toate zilele la poarta numită Frumoasă, And he would sit there to beg alms. ca să ceară de milă. He was lame from birth. Olog din naștere. You know how old he was? Știți câți ani avea? It says in Acts 4 and verse 22, he was more than 40 years old. Fapte 4:22, omul avea peste He was 40 de more than ani. 40 years old, Mai bine de 40 de ani. and he was sitting at the gate of the temple Și stătea în fața porții every templului day. și cerșea. He stretched out his hand to Peter, Își întinde mâna lui Petru către Petru, expecting to get some money. așteptându-se să primească niște bani. And Peter said to him, Și Petru îi spune, Acts 3 verse 6, Fapte 3:6, I don't have any money, nu am bani, but in the name of Jesus, get up and walk. dar în numele lui Iisus ridică-te și umblă. And he got up and walked. Și s-a ridicat și a umblat. And that was a great miracle. Și asta a fost o mare minune. And all the people saw it. Și toți oamenii au văzut-o.
And Peter began to preach a sermon. Și Petru a început să predice o predică. And what was the result? Și care a fost rezultatul? Acts 4, verse 4. Fapte 4:4. Many of those who heard Peter's message, Mulți din cei ce au auzit chapter cuvântarea, 4, verse 4. yes. Many of those who heard the message believed, Mulți au crezut. and the number was 5,000. Și numărul a fost de aproape 5.000. How many people got converted by one miracle? Câți oameni s-au pocăit la o singură minune? 5,000. 5.000. Now I'll show you Acum o să vă arăt how you can hinder God's work. cum poți împiedica tu lucrarea Domnului. This man was sitting outside at the gate of the temple for 40 years. Acum omul ăsta stătea la poarta templului de 40 de ani. Jesus went up and down that beautiful gate of the temple so many times. Iisus trecuse pe lângă acea poarta templului de atâtea ori. 3.5 years he was going up and down the temple. 3 ani și jumătate Iisus a tot trecut Jesus. pe acolo. Iisus, Who had a greater gift of healing than Peter. care avea un dar mai mare de vindecare decât Petru. And this man must have stretched out his hand to Jesus. Și omul acesta trebuie să-și fi întins mâna de atâtea ori la Iisus. What did Jesus do? Și ce a făcut Iisus? He took some money, he asked Judas Iscariot, give me some money, and he gave it to him. A luat niște bani sau bine, i-a cerut la Iuda, dăm niște bani. Why didn't he heal him? Dar de ce nu l-a vindecat? Why did he just give him money? De ce i-a dat doar bani? After a few months, După câteva luni, Jesus walks by that gate again. Iisus trece din nou pe lângă He acea again asks for poartă. money. Și din nou cerșetorul. And Jesus said, Judas, give me some money. Și Iisus din nou, Iuda dă niște He bani. gives him some money. Și dă niște bani cerșetorul. Every time Jesus passed by that man for 3.5 years, De fiecare dată când Iisus trece pe lângă he cerșetorul gave him ăsta, money, gave him money, gave him 3 money. ani și jumătate îi dă bani. Îi dă Never bani. healed him. Și nu-l vindecă. Have you understood that? Înțelegeți asta? That is wisdom. Asta este înțelepciune. We don't understand God's ways. Noi nu înțelegem căile Domnului. Why? De ce? If Jesus had healed him, Dacă Iisus l-ar fi vindecat, 3 years later, 5,000 people would not have been converted. 3 ani mai târziu, 5.000 de oameni nu s-ar fi pocăit. So Jesus didn't just go around healing everybody. Deci Iisus n-a mers și a vindecat pe toți. Whenever he saw a need, Ori de câte ori Iisus vedea o nevoie, would say, Father, what shall I do? el îl întreba, Tată, ce să fac? You've given me the gift of healing. Tu mi-ai dat darul vindecării. Shall I heal this lame man? Să-l vindec pe acest stolog? The Father says, no. Și tatăl spune nu. Okay, won't heal Bine, him. am trecut. Just give him some money. Dăm niște bani. Next year, Anul viitor, Father, shall I heal him now? tata, acum să-l vindec? No, give him money. Nu, dă-i numai bani. Give him money. Bani. He did that for 3.5 years. Și așa a făcut 3 ani și He jumătate. healed so many other lame people. El care vindecase atâția But alți not this ologi, man. dar nu pe acesta. If you and I had the gift of healing, Dacă tu sau eu am fi avut darul vindecării we went past there, și am fi trecut pe acolo, we'd heal him in l-am fi Jesus' name. vindecat în numele lui Isus. Because we don't know how to listen to Că God. noi nu știm să-L ascultăm pe Dumnezeu. And we would have hindered the conversion of 5,000 people. Și am fi stat împotriva convertirii a That 5.000 is de oameni. just an example of the stupidity of men who try to do God's work without listening to Him. Un exemplu al prostiei oamenilor care încearcă să facă voia Domnului I fără hope să-L you will asculte. never in your life forget it. Sper să nu uitați niciodată în viață. This is what God spoke to me. Iată ce mi-a vorbit Domnul mie. You know what He said to me? Știi ce mi-a zis? If you do my work without listening to me, you will bring hindrance into my work. Dacă tu o să faci lucrarea mea fără să mă asculți, tu o să fii o povară pentru You think lucrarea you're mea. so clever, you can do this, you can do that. Tu te crezi foarte isteț că poți să faci una și alta. I don't have the gift of healing, Acum eu n-am darul but I've vindecării, got the gift of teaching. dar am darul învățării. And I say, I don't have to listen to God. I can go here, go there, go there and teach. Și eu zic, nu trebuie să mă ascult pe Dumnezeu, mă duc stânga și And dreapta the ca să Lord învăț. says, with your gift, you will bring confusion into my Și work. Domnul îmi spune, tu cu darul tău poți să aduci confuzie lucrării mele. Because people may not be ready to Pentru hear că what you have. oamenii s-ar putea să nu fie gata să primească ce ai să le dai. I've seen that in different situations in Am India, văzut asta în India de multe ori. where God did not send me to some place for many years. Când ani de zile Dumnezeu n-a îngăduit să ajung în anumite And locuri, sent me at the right time. ci la timpul potrivit. Sometimes 10 years later. Uneori după 10 ani. And the picture God has given me in my mind is this. Și imaginea pe care Dumnezeu mi-o dă în minte este asta. God's work is like a huge garden of fruit trees. Lucrarea Domnului este ca și o livadă uriașă de pomi And fructiferi. our job is to collect all the ripe fruit. Și slujba noastră este să adunăm toate fructele coapte. And it's many hundreds and thousands of square miles, this Și huge garden. această livadă are o suprafață uriașă And de so milioane many de kilometri hundreds pătrați. of thousands of trees. De asemenea, sunt sute de mii de copaci. If I don't consult the master Dacă nu-l consult pe stăpân and I go, și mă duc okay, I want to do something for God. și spun, eu vreau să fac ceva pentru And I go Domnul to some tree și mă duc la un pom
And I wait there for many years to get the fruit. Și aștept acolo ani de zile să se coacă rodul. Then I collect it. Și apoi îl adun. Then I bring it to Și the l-aduc master. la stăpân. Then again, I don't consult him. I go somewhere Din else. nou, iară nu-l întreb, mă duc la alt pom. Go and sit under a tree for many years Și mă duc, stau câțiva ani sub un pom. collect the fruit. Și după aia culeg roadele. I can waste so many years and accomplish very little. Pot risipi atâția ani și să fac atât de puțin. But on the other hand, Dar pe de altă parte, supposing I don't do that, se presupune că nu mă comport așa. see, that's like Martha, Asta era gen going Marta. wherever I like and doing what I Merg like. unde vreau și fac ce-mi place. But supposing I act like Mary, Dar să presupunem că fac ca Maria. I first go to the master, Mă duc prima dată la stăpân. say, Lord, Doamne, where do you want me to go? unde să mă duc? The Lord may say, just sit here for a while. Și Domnul spune, stai aici puțin. And then he may say, Și apoi spune, go to that place, du-te în acel loc, that tree. la pomul acela. So I listen and I go there. Așa că l-ascult și And mă when duc I go acolo. there, Când ajung acolo, I find the fruit is ready to fall. descoper că fructele sunt It just coapte. falls into my basket in one day. Și țin doar coșul și îmi cad ele coapte din pom. Before that, I used într-o to zi. wait for years. Înainte trebuia să stau Now ani in de one zile. day, I pick it up and bring to the master. Acum iată că într-o zi aduc roada aceea Now I stăpânului. say, Lord, where to go next? Și întreb, Doamne, unde să mă duc acum? Lord says, go over there. Domnul spune, du-te acolo. I go under that tree. Mă duc sub acel pom Fruit is ready to fall. și iată roadele gata să I cadă. pick it up. In 2 days, I've accomplished more than 10 years. Și iată că în 2 zile am făcut mai mult I ca în bring it 10 to the ani. Lord. Mă întorc, The Lord says, Doamne, I say, Lord, where shall I go next? Doamne, următorul, unde să mă Go duc? over there. Du-te acolo. Or sit here for a few days. Sau mai odihnește de câteva zile. I have learned to serve the Lord like that. Așa am învățat eu să-L slujesc pe Domnul. Not in a panic. Fără să mă My heart panichez. is at rest. Inima mea e în And pace. the end result is, Și rezultatul final este in 1 year, I can do more than in 50 years. că într-un an am putut să fac mai mult decât în The 50 de same ani. thing you can do. Aceleași And lucruri you pe will not care hinder God's work. aceleași lucruri poți face tu și să nu împiedici lucrarea If Domnului. you say, Lord, my way of thinking is not your way of thinking. Dacă vei recunoaște, Doamne, gândirea mea nu este gândirea ta. I want to be at rest. Vreau să am odihnă. It's so important. E așa de important. That is the real Sabbath. Acesta este adevăratul sabat. See, Jesus was a very hard worker. Iisus era un om foarte Let me muncitor. show you one example. Să vă dau un exemplu. In John chapter 5, În Ioan 5 it says he went to the pool of Bethesda, spune că s-a dus la scăldătoarea Betesda, where there were, John 5, there was a pool called Bethesda, where there was a great multitude of people, sick, blind, lame. John 5, verse 3. Ioan 5:3, și în privorul acela zăcea o There was mulțime such a de great orbi și multitude of opuscați, people. o mulțime de oameni. And Jesus went there on one day, Și Iisus merge acolo într-o zi. healed one man. Vindecă un om. There were hundreds of people there. Erau sute de oameni acolo Some bolnavi. people think Jesus, wherever he went, just healed everybody. Unii cred că Iisus oriunde mergea îi vindeca pe No. toți. Dar nu. There was a great multitude of sick people here. Era o mulțime de bolnavi aici la He went Betesda. in, Intră Iisus, healed one person, vindecă doar and unul went away. și pleacă. Why? Because the Father told him, just heal one person here. De ce? Pentru că tatăl i-a spus, du-te și vindecă numai unul acolo. Jesus didn't come here to heal people. Iisus n-a venit pe pământ doar să vindece He came oameni, here to do the will of God. ci în primul rând să facă voia lui Dumnezeu. And if the Father said, Și dacă tatăl i-a out of spus, all the 500 people sick here, heal one person and come away. din cei 500 de bolnavi vindecă doar unul și pleacă, What about the other 499 dar cum sick rămâne cu people? cei 499? Leave them there. Lasă-i acolo. That's what he did. Și așa a făcut He left Iisus. all the other sick people I-a there. lăsat pe toți ceilalți bolnavi, Even though he had the power to heal them. deși avea puterea să vindece pe toți. So, our human way of thinking is, Noi ca și oameni am gândit așa. if I have the power to heal, let me do it maximum. Păi dacă eu aș avea puterea să vindec, i-aș vindeca And pe that's how toți. we hinder the work of Și God. în felul ăsta îmi pune piedică lucrările lui Dumnezeu. I found very few people Am who descoperit- understand God's way. Am găsit foarte puțini oameni care înțeleg căile Domnului. I don't blame them. I myself didn't Și understand. nu dau for so vina many pe years. ei, că așa am fost și eu la început. You have to be humble to Trebuie să fii- acknowledge that we don't know God's Trebuie way. să fii smerit și să spui, Doamne, nu înțeleg voile tale, We think căile if I do tale. the maximum, I'll accomplish something for Noi God. credem că făcând lucrare maximă împlinim ceva pentru That's Domnul. not God's way. Dar nu așa lucrează Domnul. And there's another interesting thing here. Și mai este un lucru interesant aici. When Jesus told him to get up and walk, Când Iisus i-a spus să umble, it was on a Sabbath day. a fost într-o zi de sabat. I've always wondered why Jesus went and healed people on the Sabbath. De multe ori m-am gândit de ce trebuia Iisus să vindece He could have de gone there. sabat. He could have gone there on Thursday, Putea să meargă or joia Wednesday. sau miercurea, The people are all lying there. că tot acolo erau bolnavi.
I think he went and healed people on the Sabbath day to irritate the Pharisees. Eu cred că Iisus mergea să-i vindece pe bolnavi sâmbătă numai ca să-i enerveze pe farisei. One of the ministries of Jesus was to irritate the Pharisees. Una dintre lucrările Domnului Iisus era să-i irite, să-i enerveze So pe he would heal farisei. people on the Sabbath day. Așa că numai sâmbătă ai vindeca pe oameni. He would see a sick man. Vedea un bolnav Say, come to the synagogue on the Sabbath și day, îi I'll heal you spunea, there. vino sâmbătă la biserică, la And sinagogă și acolo te and the vinde. man would come to the synagogue and heal him on the Și omul Sabbath day. venea sâmbătă la sinagogă și atunci All îl the vinde. Pharisees would get worked Și up. toți farisei erau... Jesus had a ministry of irritating legalists. Iisus avea misiunea asta de a irita legaliștii. And he gives that ministry also to some people today. Și el dă lucrarea asta și unora astăzi. To irritate legalists. Să-i irite, să-i enerveze pe legaliști. Don't do it if God hasn't called you to do Dar it. să nu o faci dacă Domnul te-a chemat. But he does give that ministry to Dar some să știi people. că dă onora lucrarea asta. Because that's part of the ministry in the body of Christ. Pentru că asta e partea lucrării trupului lui Hristos. To open their blind eyes and say, this is not the work of Să God. le deschidă ochii orbi și să vadă că asta nu e lucrarea Domnului ce o fac ei. Many times you see in the Gospels, De multe ori vedeți în Evanghelii his disciples would pluck grain on the Sabbath day. că ucenicii lui He would pluck grain, au mâncat, au cules Sabbath grâu day. sâmbătă and the Pharisees would get irritated. și fariseii se enervau. So here we see, Și aici vedem they asked him, că l-au întrebat it says in verse 16, în Ioan 5:6. the Jews, John 5:16, Yes. the Jews persecuted Jesus because he was doing these things on the Sabbath. Fariseii căutau să-l omoare pe Iisus pentru că facea lucrurile astea în He ziua could have sabatului. easily avoided that persecution by just doing things on other days. Iisus putea ușor să evite persecuția asta făcând lucrurile astea în But alte he zile. kept on doing things on the Sabbath day. Dar Iisus continua să le facă tocmai For sâmbătă, one reason, dintr-un motiv. to teach those Jewish people, Ca să învețe pe acei evrei. you people don't know anything about the meaning of Voi the nu Sabbath. cunoașteți nimic despre însemnătatea zilei de And sabat. then listen to these amazing words. Și acum ascultați aceste cuvinte uimitoare. John 5:17. Ioan 5:17. You know, they were telling him that you shouldn't work on the Sabbath day. I-au spus lui Iisus că n-ar trebui să lucreze sâmbătă. Have you understood the meaning of this? John Ați înțeles? 5:17. It's an 5:16. amazing verse that has challenged my heart. Un verset care mi-a provocat inima. There's a depth of meaning here which you need to understand. Este o înțelegere pe care trebuie să o pricepi. Listen to it. Ascultați. You tell me not to work on the Sabbath day? You're telling me not to work on the Sabbath day? No, he's telling the Jews, are you telling me not to work on the Sabbath day? Iisus le spunea fariseilor, voi îmi spune să nu lucrez în ziua de sabat. But he says here, my Father is working. Și în 17, Tatăl meu lucrează. John 5:17, my Father is working. Tatăl meu lucrează până acum. Therefore I'm working. De aceea lucrez și eu. What was he saying? Ce spunea? Way back when he created man Când a creat Dumnezeu omul, on the sixth day, în ziua a 6-a, everything was perfect. totul a fost perfect. The seventh day God rested, Și în ziua a 7-a Dumnezeu s-a odihnit. stopped working. Nu a mai lucrat. But on the eighth day, Dar în ziua a 8-a, Adam sinned. Adam a păcătuit. And God had to start working again. Și Dumnezeu a început a trebuit să treacă din Because nou la sin has lucru. come. Pentru că a venit păcatul. And what the Lord was saying was, Și ce spunea Domnul from that day onward, era că din acea zi, my Father has never had a Sabbath. Tatăl meu nu a mai avut nicio zi de He's never sabat. stopped working. Tatăl meu n-a mai încetat să He's lucreze. working every day of the week Tatăl meu lucrează în fiecare zi to save sinners. ca să mântuiască păcătoși. God doesn't have a Sabbath today. Dumnezeu nu mai are sabat astăzi, He's saving sinners every day of the week. pentru că salvează păcătoși în And he says, if fiecare my zi. Father is working, I'm working too. Și spune Iisus, dacă Tatăl meu lucrează și eu trebuie să But it's lucrez. not this outward stopping of work. Nu este această oprire din lucru The Sabbath is exterioară, an inward rest. pentru că sabatul este o dihnă That's interioară. what he was trying to tell them. Asta a încercat să le spună Domnul. I work because my Father doesn't have a Sabbath. I don't have a Sabbath either. Pentru că nici Tatăl meu nu are sabat, nici eu nu am. There is no such thing as stopping working in God's vineyard. În lucrarea Domnului nu există asemenea, But it must nu există oprire, be from an inner life of rest. dar trebuie să fie o dihnă interioară. That is the new covenant. Acesta este noul legământ. Yesterday I was telling you about Hebrews chapter 8. Ieri vă vorbeam din Evrei 8. Hebrews chapter 8. Evrei 8, I told you there were three things in the new covenant. v-am spus că sunt 3 lucruri în vechiul And we legământ. looked at one of them yesterday, În noul legământ și la unul ne-am uitat where ieri, it says in Hebrews 8 verse 12, Evrei 8:12. the Lord says, I will not remember their sins anymore. Domnul spune, nu voi aminti păcatele lor.
That is where we begin our rest. Acolo începem odihna. That there is absolutely no condemnation in my heart. Când nu mai am condamnare deloc în inima mea. That's the first step to enter into rest. Acesta este primul pas de a intra în odihnă. Whatever I may have done in the past, Orice rău am făcut I în have trecut, confessed it to God. l-am mărturisit lui I've set it Dumnezeu, right with man m-am împăcat cu omul as far as possible. cât ține de mine And the blood of Jesus has cleansed me. și sângele lui Iisus m-a curățit. And the devil cannot make me condemn myself anymore. Și diavolul nu mai poate să mă facă să mă condamn. If whatever sin in my past, he reminds me, I say the blood of Jesus has cleansed me. Orice păcat din trecut îmi aduce aminte diavolul, eu îi spun Iisus mi l-a curățat. Nobody can make me condemn myself anymore. Nimeni nu mă mai poate face să mă condamn. Does the devil condemn some of you? Condamnă diavolul pe care v-a Even dintre though you voi. heard the message yesterday? Deși ai auzit mesajul de ieri, Did the devil condemn you today? te-a mai condamnat diavolul azi? Speak to him the word of your testimony. Spune-i cuvântul mărturiei The tale. blood of Jesus has cleansed my past. Că sângele lui Iisus mi-a curățit There's no trecutul. condemnation for me. Și nu mai sunt condamnat. I'm justified. Sunt That justificat. means God looks at me as if I have never sinned in my whole life. Asta înseamnă că Dumnezeu se uită la mine ca și cum n-aș fi păcătuit niciodată în toată How viața many mea. of you can say you have the boldness to say that? Câți dintre voi puteți să spuneți că aveți îndrăzneala să rostiți asta? You say you're a believer. Tu spui că ești un credincios Can you stand up before God today și dacă te ridici azi înaintea lui Dumnezeu and say, God looks at me as if I have never sinned in my whole life? și să spui Dumnezeu așa mă privește ca și cum n-aș fi păcătuit niciodată în viața mea. That is the meaning of being justified in Christ, Asta înseamnă a fi justificat în or Hristos justified by His blood. sau justificat prin sângele Lui. It's more than forgiveness. E mai mult decât iertare. To be forgiven is one thing, A fi iertat e un but to lucru, be justified means, dar a fi justificat înseamnă forgiven means, yes, I committed a lot of sins, but God forgave me. iertat înseamnă că ai făcut multe păcate, dar Dumnezeu ți le-a That's iertat. good. Și adevărat, That și e should bine. make me happy. Și sunt bucuros. But justified means, Dar justificat înseamnă God says, altceva. I don't even see if you have sinned at all. Dumnezeu spune, eu mă comport ca și cum That's the n-ai fi meaning, păcătuit I deloc. will not remember your sins anymore. Nu o să mai aduc aminte de păcatele You know, tale. this is what gives me great boldness when I come before God. Asta îmi dă mie mare curaj când sunt înaintea lui Dumnezeu. Many of us are so hesitant to come before God. Mulți dintre noi suntem așa de ezitanți să venim We înaintea lui come Dumnezeu. like beggars, wondering whether God will even listen Venim to ca niște us. cerșetori, gândindu-ne oare Dumnezeu We're mă va not supposed to asculta? come like that. Dar nu trebuie să fie așa. Is that how a son comes to the father? Oare așa o vine un copil la Think tatălui? of how you go and pray to God for something. How do you go and pray to Cum God? mergi tu și te rogi înaintea lui Do you go Dumnezeu? like a beggar? Mergi tu ca un cerșetor? Oh God, O, Doamne, I know I've sinned so much in my life. știu că am atât păcat în viața mea. I'm not sure whether you'll answer me Nu sunt sigur că o să mă asculți, because I've done so many wrong things. pentru că am făcut atâtea greșeli. But if you will please have mercy on Dar, me, Doamne, ai milă. please do this little Te thing for rog, me. fă-mi și mie lucrul ăsta mic. Supposing my 5-year-old son comes to me Să presupunem că fiul meu de 5 ani vine la and mine. says, Daddy, Spune, tăticule, I'm not sure whether you look at me nu sunt sigur dacă tu o să because I've vezi la done so mine. many wrong things in my Eu life. am făcut atâtea prostii în viața mea. But can you please give me some milk? Poți, te rog, să-mi dai niște lapte? I'm not sure whether you'll give me Nu sunt sigur că o să mi-l because I dai, don't deserve it. că nu-l merit. But if you can't give me a cup, can you give me 3? Dar dacă nu poți să-mi dai un par de Can you give lapte, me 1 or 2 spoons îmi of dai, milk te at rog, least? măcar o lingură de lapte. Can you imagine a 5-year-old coming and talking to his father Tu like ți-ai that? putea imagina un copil de 5 ani să vorbească așa cu That tatălui? is exactly how many believers pray. Dar exact așa, foarte mulți creștini se roagă. I used to pray like that, Și eu obișnuiam să mă rog dată așa. and I never got anything. Și niciodată n-am primit absolut nimic. Sometimes I'd get 1 spoon. Altor mi-a primit câte o lingură. I don't pray like that anymore. Dar astăzi nu mă mai rog așa. I'm not a beggar. Eu nu sunt un cerșetor, I'm a son. ci sunt un fiu. You need to recognize that. Trebuie să vă dați seama de asta. Don't let the devil keep on condemning you. You're useless. You're useless. Nu-l mai lăsați pe diavolul să vă condamne spunând că You've sunteți sinned so much. nefolositori. You've sinned so much. You've sinned so much. Să-ți amintească mereu că ai păcătuit, ai Why did păcătuit. Jesus shed his blood then? Atunci pentru ce a mai vărsat Iisus sângele Wasn't Lui? it to justify me? Oare nu trebuia să mă To justifice? make me stand before God as if I've never sinned in my Ca life? eu să pot să stau înaintea lui Dumnezeu ca și când n-aș fi păcătuit niciodată? That is the Sabbath rest we must have in our Asta heart. este o dihnă de sabat din inimă pe care trebuie să o That will give avem. you boldness when you pray. Asta îți dă îndrăzneală când te rogi. Most believers are so uncertain when they pray. Cei mai mulți credincioși se roagă cu atâta nesiguranță. We can ask God in boldness. Tu poți să rogi pe Dumnezeu cu îndrăzneală Claim the promises of God. și să spui, Doamne, Tu ai promis.
and believe that He will do something și for cred us. că Tu vei face pentru noi. We must have boldness when we come before Trebuie să avem God. îndrăzneală când venim înainte lui And Dumnezeu. boldness to tell the devil to get out. Și îndrăzneală să-i spunem diavolului să plece. That can only come if you're sure Dar acest lucru se întâmplă doar the dacă e blood sigur. of Christ has justified you. Sigur că sângele lui Isus te-a justificat. That's number one. Asta e în primul rând. Then we go to number 2. Trecem la numărul 2. Hebrews 8 and verse 11. Evrei 8:11. There are 3 things mentioned here of the new covenant. Sunt câteva lucruri menționate despre nou But legământ. the first which I said is very important. Dar primul a fost foarte The important. second is Al doilea Hebrews este- 8:11. Evrei They 8:11. shall not teach every man his fellow citizen, saying, Know the Lord, because all shall know me from the least to the greatest. Nu vor mai învăța fiecare pe fratele său zicând cunoaște pe Domnul, că toți mă vor cunoaște de la mic până la mare. In the Old Testament, În Vechiul Testament, if you read many times in the Old Testament, dacă citești mult Vechiul Testament, if you wanted to know what God's will was, dacă vrei să știi care era voia lui Dumnezeu, you had to go to a prophet. trebuia să mergi la un proroc. You go to the prophet Mergeai la proroc and say, Please find out from God what I should do. și spuneai, roagă-L pe Dumnezeu să-ți arate care e voia lui pentru mine. The prophet will say, Okay, I'll pray and tell you after 2 days. Profetul spunea, am să mă rog și am să spun în 2 zile. Even the king had to go to a prophet. Până și regele trebuia să meargă prin profet. And then after 2 days, Și după 2 you zile, know, we read that Zedekiah the king went to Jeremiah. citim că Zedechia, împăratul, s-a dus la Ieremia Said, Can you tell me what the Lord is saying? și a spus, poți să-mi spui ce ți-a zis Domnul? Jeremiah would listen and tell Zedekiah. Și Ieremia asculta și spunea lui Zedechia. Old Testament was like that. Așa era în Vechiul Testament. They would send people to Elisha. Apoi s-au trimis la Elisei. They could not go to God themselves. Nu puteau oamenii să meargă There was direct always a înaintea lui prophet. Dumnezeu. Always a prophet. Întotdeauna la profet. And supposing you were living in a time when there was no prophet, Și să presupunem că tu trăiești într-un or if timp când nu era profet. or you're living one part of the country where the prophet is 300 kilometers away, Sau trăiești într-un loc unde cel mai apropiat profet e la 300 de it's kilometri. just too bad. Asta You e. can't do anything. Nu poți să faci nimic. But now in the new covenant, Dar acum în Noul Testament it says they won't teach each person, the neighbor, saying, Know the Lord. spune că nu vor mai învăța pe vecinii lor cunoaște pe Domnul, All shall know me. ci toți mă vor cunoaște. But you say, I was just born again yesterday. Dar vezi, eu am fost născut doar ieri. Listen to that verse Născut din again. nou. Din nou ascultat Hebrews versetul. 8:11. Evrei 8:11. All shall know me Toți mă vor cunoaște. from the least to the greatest. De la cel mai mic până la cel mai From the mare person dintre who ei. was, that means from the person who was just born again this morning Înseamnă că de la cel care a fost născut din nou azi dimineață to someone who was born again 53 years ago până la like cel me. care a fost născut acum 53 de ani ca mine. All can know me. Toți îl vor cunoaște pe You can know Domnul. the Lord if you were born again just this morning. Tu, dacă ai fost născut din nou azi dimineață, îl poți cunoaște I pe don't Domnul. have to teach you to know the Lord. Nu eu trebuie să te învăț să-L cunoști pe You Domnul. can know God as your Father. Tu îl poți cunoaște pe Dumnezeu ca Tatăl tău. Nobody could know God as their Father over there. Nimeni nu putea în Vechiul Testament să-L cunoască pe Dumnezeu This ca is the Tatăl. second thing you need to know. Ăsta e al doilea lucru That pe care will trebuie bring să-l Sabbath știi. rest into your heart. Că trebuie să ai odihnă în inima ta. That God is my Father. Că Dumnezeu este Tatăl meu. He's not some distant CEO of the universe. Dumnezeu nu este un director distant al acestui univers. No, He's my dad. Nu, Dumnezeu e Tatăl meu. You know, if you work in a big factory with 100,000 people, Știi, dacă ai lucra într-o fabrică cu mii de angajați, you can't go and meet the CEO. tu nu poți merge așa de capul tău să te întâlnești cu You directorul. send an application through the secretary, you Și may îți get a faci reply. îți pregătești, îi cere o întâlnire când poți să-l You may vezi get a reply after 1 month. și poate după o lună îți permite să-l vezi. But the CEO's 5-year-old boy, he just walks into his dad's office. Dar băiatul de 5 ani a directorului intră așa, când He vrea doesn't birou have to tatălui. go through any secretary. Nu trebuie să treacă el pe la secretare. He doesn't have to get permission. N-are nevoie de He permisie. goes straight in. El merge direct în Because birou, he's a son. pentru că e fiul lui. What about you? Dar tu cum ești? Can you go directly to God? Poți tu merge direct la Dumnezeu? How many of you go directly to God without going through a prophet? Câți merg direct la Dumnezeu fără să treacă printr-un proroc? I'm sorry to say there are many believers who still go to a prophet. Îmi pare rău să spun că sunt mulți creștini care încă merg la Dumnezeu printr-un proroc. What is God saying? Oare ce spune Dumnezeu? Are you living in the Old Testament? Trăiești tu în Vechiul Do you know Testament? that Jesus has come? Știai că Isus Do a you know that venit? the Holy Spirit has been poured out? Știi că Duhul Sfânt a fost trimis? You can know God yourself. Tu însuți îl poți cunoaște pe Dumnezeu. You know the Roman Catholics teach that. Știți că romano-catolici învață asta? You can't go to Jesus directly. Nu poți să mergi direct la Isus. You have to go through Mary. Trebuie să treci prin Maria. Go to Mary, Mergi la Maria, ask her to go to Jesus. îi cer ei să mergi la Isus, That is să se ducă la Isus. Roman Catholic way. Așa este
modul romano-catolic. The Pentecostal way is Pentecostal, drumul pentecostal go to este: the prophet, du-te la proroc the prophet will go to și Jesus. prorocul merge la Isus. If you give me a choice, I'd rather go to Mary than this prophet. Acum, dacă mi-ai pune pe mine să aleg, eu aș prefera să mă duc prin Maria la Isus. Because Mary, at least I know she's a holy Că woman. măcar Maria știu că e o sfântă. This prophet, I don't know what type of Prorocul man ăsta, he is. Domnul știe. If I have to have a choice, I'd rather go to Mary than any prophet on this Dacă aș earth. avea, vă spun, dacă aș trebui să aleg, mai bine printr Maria decât printr-un But proroc. thank God I don't have to go to Mary and I don't have to go to the prophet. Dar slavă Domnului că nu trebuie să merg nici la Maria, nici la proroc. There is one mediator between God and man. Există un singur mijlocitor între Dumnezeu și om. That's what it says in 1 Timothy chapter 2 Asta spune în 1 Timotei 2, and verse 5. cu 5. There are not two mediators, Nu sunt doi intermediari. only one mediator between God and man, Jesus Christ. Un singur mijlocitor între om și Dumnezeu, Iisus Hristos. And you, even if you're born again today, you can go directly through Jesus Christ to the Father. Iar tu, chiar dacă ai fost născut din nou ieri, poți să mergi direct la Iisus Hristos. Don't let any prophet La fool Dumnezeu. you. Don't let any prophet fool you Nu lăsa niciun proroc să te that you have to go prostească, through him. că trebuie să treci prin el. Don't let any Roman Catholic priest fool you saying you have to go through Și Mary. nu lăsa niciun preot romano-catolic să te prostească crezând că trebuie să treci prin Maria. I'm not saying they are evil. Nu spun că sunt răi, I'm saying they are ignorant. spun că sunt ignoranți. Ignorant of what? Ignorant de ce? Ignorant that there's only one mediator between God Ignorant de and faptul man. că există un singur mijlocitor, cum spune I Biblia. don't have to go through anybody. Eu nu trebuie să merg prin nimeni. Sometimes people come to me, Uneori oamenii vin la say, mine. Brother Zach, can you find out the will of God for me in this? Doamne, spun, frate Zac, ai putea să știi care e voia Domnului pentru I say, mine? I will not do that. Și spun nu. Because not going to be a second mediator between Eu you n-am and de gând să God. fiu un al doilea mijlocitor între tine și Why don't Dumnezeu. you go to Jesus directly? De ce nu mergi la Isus în primul rând? I never allow somebody to tell me to find God's will for them. Nu o să permit nimănui să afle voia lui Dumnezeu pentru mine. You say, can't I give them some advice? Dar nu pot să-i dau un sfat, oare? Sure. Ba da, I give advice to a lot of people. eu sfătuiesc But foarte mulți oameni. I'll tell you how I give advice. Dar vă spun cum sfătuiesc eu. You know, people come to my house. Oamenii vin la mine Say, Brother acasă. Zach, I'm facing this type of Frate problem. Zac, uite ce problemă Or am. they write emails to me. Sau îmi trimit What should I mail-uri. do in this situation? Ce să fac în situația asta? And I say, I'll give you some advice. Și atunci le zic, o să vă dau un sfat. But Dar I don't want you to do it. nu vreau să faci așa. After you get my advice, După ce primești sfatul you meu, must take that to Jesus. du sfatul ăsta la Isus, Because you got a connection with Him. pentru că și tu trebuie să ai o legătură cu Say, Isus. Lord, Și spune, Doamne, Brother Zach told me, gave me this advice. fratele Zac mi-a dat sfatul ăsta. Is this what I should do? Doamne, așa să fac? You tell me. Spune-mi. And what I tell them is, Și ce îi spune when you așa? go to the Lord, Când mergi înaintea Domnului and the Lord tells you not to do what I told you, și Domnul îți spune să nu faci ce ți-am spus eu, don't do it. să nu faci. I will not be offended. Și nu o să mă supăr. I want you to be connected to the Eu Lord. vreau tu să fii legat permanent cu I'm Dumnezeu. only like a signpost saying, Jesus is there. Eu sunt doar ca un semn care spune Isus e încolo. This is new covenant. Acesta este nou We get into legământ. so much unrest Noi putem avea așa multă because we neliniște listen to people so much. pentru că ascultăm la oameni atât de We can mult take advice from many people. și putem primi sfaturi de la atâția oameni. In Proverbs it says, in the multitude of counselors there is safety. În Proverbe spune că mulțimea consilierilor dă siguranță. Yes, take advice from 10-15 godly men. Da, accept consilieri la 10-15 oameni But evlavioși. after you've got all that, Dar după ce ai primit sfaturile lor, say, Holy Spirit of God, tell me what I should do. roagă-te, Duhul Sfânt, spune-mi That ce is să the fac. way you grow spiritually. În felul ăsta crești spiritual. Otherwise, you'll never come to this life of rest in God. Altfel nu o să ajungi să ai viața de odihnă în You need to Dumnezeu. know that God is your Father. Tu trebuie să știi că Dumnezeu ți-e And don't tată. say, well, I'm a new believer. I don't know whether God will speak to Și să nu me. spui, eu sunt unul nou convertit, Dumnezeu nu o I să don't know whether vorbească. He will listen to me. Nu știu dacă o să mă What did asculte. we read in Hebrews 8:11? Ce citim în Romani, în Evrei 10:11? Did you notice that in Hebrews 8:11? 8:11 ați observat? It doesn't say from the greatest to the least. Nu spune de la cel mai mare până la cel mai mic. It says from the least to the greatest. Spune de la cel mai mic până la cel mai Did mare. you notice that? Ați observat? That's what it says. Așa spune, de la mic I la mean, if a mare. father has got many children Se presupune că un tată are mulți copii and there's a 3-year-old sitting there și este unul de 3 ani, and there's an 18-year-old sitting unul de here and there's a 18 ani 12-year-old dreaptă. sitting there unul de 15 and they all want to talk to the father. și toți vor să vorbească cu tata. 3-year-old, Cel de 3 ani, 10-year-old, 10 ani 12-year-old, 12 and the 18-year-old. They all want to și talk. 18 ani. Toți băieții vor să vorbească cu tata. Who's the father going to listen to first? Pe cine va asculta tatăl primul? Tell me. Spuneți-mi voi. Ia.
He'll tell all the 18-year-old, 12-year-old, you keep quiet now. O să le spună celor de 18 și 12 ani, voi Okay, you, tăceți my acum. 3-year-old little boy, tell me what you Băiețelul want de to say. 3 ani, el să înceapă. That is an earthly father. Așa face un tată pământesc. If you, being evil fathers, know how to listen to little children first, Dacă sunteți părinți, știți că întâi ascultați pe cei mici. how much more your heavenly Father will listen to those new believers Și cu cât mai mult Tatăl Ceresc îi va asculta pe who were cei just born, tineri convertiți, who were just born again yesterday. care au fost născuți din nou doar ieri. And you were born again yesterday, Și dacă tu te-ai născut din and nou you go to ieri God. și mergi la Dumnezeu, I was born again 53 years ago, și eu, unul de 53 de ani născut din nou, and I go to God, mă duc la Dumnezeu, and God says to me, Domnul îmi va spune mie, just wait, let me listen to this. tu one. așteaptă un pic, acum trebuie să ascult pe El. I love that. Îmi place asta. From the least, De la cel mai mic până la cel mai mare, Dumnezeu îl va never asculta. forget that. Să nu uitați asta. God loves you, my brother. Dumnezeu te iubește, fratele meu și sora mea. Don't ever say, I'm so weak, Nu mai spune că ești slab. I've sinned so much. Am văzut atât de multe. Am păcătuit atât de mult. The blood of Jesus can cleanse a person from 10 sins or 10 million Pentru că sins. sângele lui Iisus poate curăți un om de 10 It's păcate sau exactly the same. ori 10 milioane de păcate. Este același lucru. I wish we would be gripped by that. M-aș dori să fim apucați de lucrul ăsta. That we have boldness when we come before God. Să avem îndrăzneală când mergem la Dumnezeu. That's one of my great desires, to get people to be bold when they come to their Father. Asta e dorința mea, să fie îndrăzneți când vin înaintea Tatălui. That is how we come to rest. Așa putem obține odihnă. God is my Father. Dumnezeu e Tatăl meu. He cares for me. Îi pasă de mine. If earthly fathers care for their children, Dacă părinților pământești le pasă de copiii lor, we don't have to be worried or anxious about anything. nu trebuie să ne îngrijorăm de nimic. I've sometimes thought of this as a picture. M-am gândit de multe ori ca la o imagine la asta. In India, it's a poor country. India, o țară săracă, There's no social security. nu avem siguranță The socială, government does not help any poor people. guvernul nu ajută deloc săracii And if a poor person cannot pay the rent for și his house, dacă unul sărac nu își poate plăti chiria, the landlord will just throw him out of the house. stăpânul îl va da afară de îndată în And if stradă. he does not go out, he'll go to the court, get an order, and throw him Și out of the dacă house. nu iasă, merge la tribunal și cu un mandat îl scoate. I've seen that happen sometimes. Am văzut asta de multe ori. You know, the poor man is thrown out with all his furniture outside the house Când omul e scos cu tot cu mobilă din casă, because he couldn't pay the rent. pentru că nu și-a putut plăti He chiria. doesn't have the money. Nu mai are bani. I've thought about it like this. M-am gândit de multe ori așa. Supposing there is a home Să presupunem că există o casă where they have to leave the house tomorrow morning unde știi că mâine trebuie să ieși din because casă, they've not paid the rent for so pentru many că nu s-a months. plătit chiria. They don't have any money in the Și bank. n-au oamenii bani să plătească chiria. They don't have any job. Știi că n-ai de lucru They don't know where to go. și nu știi încotro să o apuci. And the father and mother are worried. Și mama și tata se îngrijorează. Supposing in that house Și în casa aceea there's a little 4-year-old boy there. este un băiețel de 4 ani He's sleeping. care doarme. You wake him up Îl trezesc and say, hey, don't you know that you got to vacate the house și îi tomorrow spun, morning? hei, fiule, tu nu știi că mâine trebuie să zburăm din casă? What will he say? Ce va spune băiatul? Say, don't disturb me. Nu mă deranjați voi. Go and tell my father. Du-te, spuneți tatălui I'm meu. going to go to sleep. Eu trebuie să dorm. That's what that 4-year-old boy will say. Asta ți-ar spune un băiețel de 4 ani. Can you say like that when you face a problem? Poți tu să spui așa când ai o problemă în fața ta? Go and tell my father. Du-te și spune tatălui meu. He'll take care of it. El va avea grijă. If evil fathers know how to care for their children, Dacă tații răi știu să aibă grijă de copiii how much lor, more will your heavenly Father? cu cât mai mult Tatăl care vostru for you. ceresc poate să aibă grijă de voi. Why are we so anxious? Dar de ce ne facem atâtea griji? Because we don't believe that we have a Father. Pentru că nu credem că avem un tată. That's why we are unrest. De aceea suntem atât de neliniștiți. Have you heard the story of the two birds? Ați auzit întâmplarea cu cele două păsări? It's a beautiful story. O întâmplare minunată. One bird is telling another bird, O pasăre îi spune celelalte: why are these human beings always so anxious? de ce este așa de îngrijorați pământenii Their ăștia? brow is always furrowed. Totdeauna and anxious. încruntați. And the other bird Și says, cealaltă pasăre îi răspunde: maybe they don't have a heavenly Father like we have. poate n-au un tată ceresc cum avem noi. That's why they are so worried. De aia s-o fi îngrijorând așa. We birds are not worried because we Noi, got a nouă Father. păsărilor nu avem niciun stres, avem un tată ceresc. Do the birds say like that about you, my brother, Oare sister? pot păsările să spună asta și despre tine? The next time you're worried, Data viitoare când te îngrijorezi, see what the birds are saying about you.
Încearcă să vezi ce spune pasărea despre tine. Do you have a father? Ai tu un tată? Jesus said, look at the birds. Iisus spune, uitați-vă la păsări. They don't have a bank account. Ele nu au cont în They don't bancă. have barns with food. Ele n-au grânare cu mâncare. But your father feeds them. Dar totuși Tatăl vostru le Do you hrănește. believe that's written in the Bible? Credeți că asta scrie în Biblie? I thank God for it. Eu îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. If you seek God's kingdom first, Dacă cauți întâi împărăția lui He Dumnezeu, will meet all your needs. El îți va împlini toate nevoile tale. I have grown up in a poor country, Eu am crescut într-o țară poorer săracă, than Romania. mai săracă ca România. And I have proved the faithfulness of God in my life. Și prin viața mea am fost o mărturie a credincioșiei lui Dumnezeu. And my wife and I, in the early days, we were very, very poor. Și soția mea și cu mine, mai ales la începutul căsniciei, am fost extrem de săraci. Not today by the grace of God, but in the early days we Azi were. Dumnezeu ne-a binecuvântat prin harul lui, dar la început eram We foarte never săraci. borrowed money, we never got into debt. Și totuși, niciodată n-am intrat în datorii, ne-am împrumutat bani, We lived with what God gave am us. trăit cu cine a dat And we Dumnezeu never starved. și n-am murit de foame. And most of our work today is in the poor villages of India. Și cea mai mare parte a misiunii noastre And astăzi este în I cele have mai seen sărace there, sate I've ale seen Indiei. there for so many years, Și văd în acele sate, de ani de zile, simple poor brothers frați simpli, who have trusted God. care s-au încrezut în God has Dumnezeu met their need. și Dumnezeu le-a împlinit nevoile. If you seek God's kingdom first, Dacă vei căuta întâi împărăția lui Dumnezeu, He will never let you down. El nu te va dezamăgi. There's a great promise in 1 Samuel chapter 2 and verse 30. În 1 Samuel 2:30 e o mare promisiune. You know, this is like a check that you must take to the bank of heaven and claim it. Este ca un cec pe care trebuie să-l duci la banca 1 cerului. Samuel chapter 2 verse 30, În 1 Samuel 2:30, in the middle of that verse, în mijlocul acelui verset, towards the latter half of it, spre sfârșit. those who honor me, I will honor, says the Lord. Căci voi cinsti pe cine mă cinstește. It's a small little fragment in the middle of that O verse. frază scurtă acolo. Those who honor me, I will honor. Voi cinsti pe cine mă cinstește. That is always true. Întotdeauna e adevărat. From the time of Adam, 6,000 years, De 6.000 de ani de pe timpul lui Adam, everyone who has honored God, God has honored them. pe oricine a onorat pe Dumnezeu, Dumnezeu l-a onorat. I remember once one man came to my house. Țin minte că odată a venit un bărbat la mine acasă. I never knew him. Nu l-am cunoscut. He was living in some other state in India far away. Locuia departe în India, în alt stat. He had just become a Christian. Tocmai devenise un creștin. And he was working in a job Și el avea o slujbă as an accountant. ca și contabil. And the company had told him to write false accounts regularly. Și firma la care lucra l-a pus să țină o contabilitate So dublă, he wrote falsă. false accounts and Și told scria lies, minciuni, told lies to the government and tax authorities. înșela taxele, impozitele. Then one day he became a Christian. Dar într-o zi omul ăsta devine creștin. And he told the company, Și a spus firmei, sir, I can't write any false accounts anymore. domnilor, eu nu mai pot să țin contabilitate așa. They said, then we can't keep you. Și a spus, asta e, nu te mai putem ține atunci. We can only keep an accountant who's willing to write false Ne accounts putem permite să angajăm mai un contabil care and face cum tell spunem lies noi, to the tax care authorities. știe să evite taxele și impozitele. So he didn't know what to do. Și omul nu știa ce Because să if mai he lost facă. his job, it's not easy to get a job at that age in India. La vârsta lui nu era greu să mai găsească, nu era ușor să mai găsească o So he slujbă în went and India. asked some other believers in his church. Așa că s-a dus la alți credincioși în biserica lui și a întrebat. Those believers are all compromisers. Și credincioșii din biserică erau și ei la rândul lor He compromis. said, in this world we have to do some of these Și au things. zis, vezi, asta e lumea, trebuie să We mai... have to cheat a little and all, Mai otherwise you trebuie can't înșelat live. câte You puțin, won't că be able to altfel live in this world. nu ai cum să trăiești pe You pământul can't be ăsta. so honest and upright Nu and poți să all fii that. acum așa cinstit în It's all toate. written in the Bible, okay, but you can't do that. Scrie în Biblie, dar nu se poate în realitate. So he didn't know what to do. Și omul ăsta n-a știut ce să facă. But his conscience told him, you can't tell a Dar lie. conștiința îi spunea, nu poți să mai minți. And he had read some of my books, Și citiți el cărțile mele so he decided și a hotărât he won't listen to those believers. să nu-i mai asculte pe acei din He'll biserica do what lui he read in my books. și să facă ce-a făcut în cărțile, ce-a So he citit în told the cărțile mele. boss, A venit la noi I'm sorry, sir, I can't tell lies anymore. și a spus, a mers la șeful lui și a spus, nu mai poți să He was minți. fired from his job, A fost dat afară, and he had a wife and child. avea soție și copil He didn't know what to do. și nu mai știa ce să And facă. it wasn't easy for him to get a Și nu job. i-a fost ușor să-și găsească un loc de muncă. So he took a train from there and traveled all the way to Bangalore where Așa I că live. s-a urcat într-un tren și a venit tot drumul până în And he came and Bangalore. met me. A venit la mine And he said, Brother Zach, you don't know me, și mi-a spus, frate, exact, tu nu mă știi. but I read your book. Dar ți-am citit cărțile This is what happened. și uite ce I s-a lost my întâmplat. job. Mi-am pierdut jobul. I only want to know one thing. I came to ask you one Am question. venit până aici numai să te întreb un lucru. Did I do what was right? Am făcut ce a fost bine? I said, Brother, Mi-a spus, you frate, did what was absolutely right. ai făcut
ce era mai bine. It is better that you and your wife and your daughter starve to death than E tell a mai lie. bine ca tu și soția ta și fata ta să muriți de foame decât să Much mințiți. better. Mai rău. Tell the truth and starve to death Mai bine să mori de foame decât să minți than tell a lie and feed your family. și să-ți rănești familia astfel. He said, that's what I'll tell you. Asta i-am spus. He said, Brother Zach, I'm so thankful. Mi-a spus, frate Zac, sunt așa de But those mulțumitor. other believers told me you got to Știi, adjust. ceilalți din and tell lies. biserică mi-au zis că trebuie să mă obișnuiesc. But I said, I haven't finished. Dar stai un pic, zice, că I am got to tell you terminat. something more. Mai am ceva de spus. I said, the Lord says, I will honor those who honor Domnul me. spune că eu îi voi onora pe cei care mă onorează pe mine. You have honored God now in your office. Tu acum în biroul tău l-ai onorat pe Dumnezeu. I can tell you in Jesus' name, God will honor you. Și îți spun în numele Domnului Iisus că Dumnezeu te va onora pe And tine. if He does not honor you, Și dacă nu te va onora, you will be the first human being in 6,000 years whom God did not honor. tu vei fi primul om în 6.000 de ani pe care Dumnezeu nu Who l-a honored onorat Him. și care l-a fi onorat I pe say, I el. don't know what God is going to do for you, Și nu știu ce va face but Dumnezeu I pentru can tine, i-am tell zis. you absolutely certain, Dar îți spun cu siguranță God will honor you. că Dumnezeu nu va rămâne dator. He went away rejoicing. Omul ăsta a plecat și s-a întors I fericit. heard from him a few days later, Și după câteva zile m-a in a anunțat miraculous way, că într-un mod miraculos God gave him a better job. Dumnezeu i-a o slujbă mai bună. I was not surprised. Și nu m-a mirat. I was not surprised at all Nu m-a mirat deloc. because I believe God's promises. Pentru că eu cred în promisiunile Domnului. I mean, if a millionaire gives you $1,000 check, Dacă un milionar ți-ar da $1.000, are you afraid the bank won't accept it? ți-e teamă că un cec de $1.000 crezi că la bancă nu ar fi God valabil? says, I will honor those who honor me. Pentru că Dumnezeu spune că va onora You pe think cei it care won't nu onorează. work? Crezi că nu va merge pentru It tine? will work. Ba da. It worked in his case, and I've seen it work in so many cases. Am văzut lucrul ăsta întâmplându-se în atâtea cazuri. So don't say, oh, I'm in a poor country. Deci nu spune, eu trăiesc într-o The țară government doesn't săracă. care for me. Oare Domnul va purta de grijă? You honor God, my brother, sister. Tu onorează-L pe You Dumnezeu can be at rest și poți să ai because odihnă. you got a Father in heaven. Pentru că tu ai un tată în The cer. third thing, Al treilea lucru. number one, În primul we rând, saw in Hebrews 8:12. am văzut în Evrei 8 cu We must 12 remember that all our past sins are blotted out. că Dumnezeu ne șterge toate God won't păcatele. remember it. Și nu își va mai aduce Number aminte. two, Al doilea, you can know God as your personal Father tu îl poți cunoaște pe Dumnezeu ca who tată al tău cares for personal, all your needs. căruia îi pasă de toate nevoile You don't have to tale. go to this man or that man. Go directly to your Nu mai Father. trebuie să mergi la oameni, ci du-te direct la Tatăl tău. That is how we can be at rest. În felul ăsta putem And avea the third pacea. thing- Și în al treilea rând, Hebrews 8 and verse 10. Evrei 8 cu 10. This is an amazing word. Un cuvânt uimitor. The Lord says, Domnul spune, in the middle of that verse, Hebrews 8:10, în mijlocul versetului 8 I cu will 10. put my laws into their minds and write them upon their hearts. Voi pune 8:10, the middle of that verse. Dar Duhul vostru este viu din pricina neprihănirii. I will put my law into their mind. I will Voi write pune them on their mintea mea hearts. în minte, voi scrie în I inimile will lor write them minte on their hearts. și o voi pune în inimile lor. We need to understand what this means. Trebuie să înțelegem ce înseamnă asta. The mind and the heart Mintea și inima are the two tablets of stone on which God writes his laws today. sunt cele două tablete pe care Dumnezeu scrie legea lui astăzi. When Moses went up to the mountain, Când Moise s-a urcat pe munte, God took two rocks from the mountain and wrote his laws there. Dumnezeu a luat două tablete de piatră și a scris legea. And Moses came down with those two Și Moise s-a coborât tablets. cu cele două tablete de piatră. Today, Astăzi it's însă, not those rock tablets God nu mai writes sunt his laws. table de piatră, I'll write it in your mind ci astea sunt scrise în mintea and in ta your heart. și în inima ta. Now you need to understand what that means. Acum trebuie să înțelegi ce înseamnă asta. In the Old Testament, the law was outside În Vechiul Testament, legea era în afară, on two tablets. pe cele două table. They could look at it, Le puteai vedea, but it was not inside. dar nu erau în interior. Now God says, Acum Dumnezeu I will spune, write it inside you. le voi scrie în interiorul tău. Who's going to write it? Cine? God. Dumnezeu. How is he going to write it? Și cum le va How scrie? did he write those tablets of Cum a scris Dumnezeu cele două table It de says he piatră? wrote with the finger of God. Spune că le-a scris cu degetul lui Dumnezeu. I don't have time to show it to you, but you can search in the scriptures. Nu am timp să vă arăt, dar puteți găsi în Scripturi. Compare Matthew with Luke. Dacă compari Matei cu Luca, In one place, într-un loc, Jesus said,
Iisus spune, I cast out demons by the Spirit of God. eu scot demonii cu Duhul, cu degetul lui Dumnezeu. In the other gospel, Și în alt loc, he says, I cast out demons by the finger of eu God. scot demonii cu Duhul lui Dumnezeu. You put the two together, Puneți cele două and you împreună discover that the finger of God is the Holy și Spirit. veți descoperi că degetul lui Dumnezeu este Duhul Sfânt. It's a wonderful thing to compare Scripture with Scripture. E un lucru minunat să compari verset cu We don't verset. have time, otherwise I'd have shown you those verses. Nu avem timp acum, But you can find it out dar yourself. le puteți găsi voi The înșivă. finger of God is the Holy Spirit. Degetul lui Dumnezeu e Duhul Sfânt. And that is the finger with which God is going to write His law in my mind and Și heart. dacă ăsta e degetul cu care va scrie Dumnezeu legea lui în mintea mea și în Just inima like mea, He used His finger to write those laws for Moses. așa cum la Moise și-a folosit degetul să scrie Now, what does legile, this mean, to write it in my mind and in my ce heart? înseamnă să scrie legile lui în mintea mea și în inima mea? Let me explain to you. Să vă explic. To write it in my mind means God will give me a desire to do His will. Să le scrie în mintea mea înseamnă că Dumnezeu îmi va da o dorință să fac voia Lui. You know, the children of Adam don't have any desire to do God's will. Copiii lui Adam n-au nicio dorință să facă voia Domnului. They have a desire to commit a lot of sins. Și au dorința să facă multe păcate. They have a desire to watch sexual sin on the computer. Au dorința să se uite la păcate sexuale pe computer. Or nowadays on their phones. Sau acum mai nou pe telefoane. They have a desire to lust with their eyes. Au dorința să poftească cu ochii. They have a desire to do wrong things Au dorința să facă lucruri in greșite. secret. În taină, în secret. All children of Adam. Toți copiii They lui don't have a Adam desire to please God. n-au nicio dorință să-i facă They voia have lui a desire Dumnezeu, to please their own ci doar lust. voia lor, pofta lor. But the Lord says, Dar Domnul spune, I will write my law in your mind, eu voi scrie legile mele în mintea ta and you will have a great desire for purity. și tu vei avea o mare dorință de curăție. But that's not enough. Dar asta nu e suficient. If I have a desire, Dacă am It's doar not dorință, enough. nu e suficient. I need another thing. Mai am nevoie de un lucru. I need the power. Am nevoie de putere. And there the Lord says, I'll write it in your heart. Și de aceea spune Domnul că voi That scrie means asta în inima ta. I'll give you the ability also. Asta înseamnă că o să-ți dau și So if abilitatea. God gives me the desire Deci dacă Dumnezeu îmi dă dorința and the ability, și puterea, I can do the will of God. pot să fac voia lui Dumnezeu. That is the meaning of I will write my law in your mind and in your heart. Asta înseamnă că o să scriu legea mea în mintea ta și în inima ta. And you see that written exactly like I said in Philippians 2:13. Și lucrul ăsta se vede în Filipeni 2:13. See Philippians 2:13. Uitați-vă la aici. This is God writing His law in our mind and in our heart. Dumnezeu care scrie legea lui în mintele și în inimile noastre. Filipeni Philippians 2:13. 2:13. God is at work inside you. Deci Dumnezeu este acela care lucrează în voi. What does He work inside you? Și ce ne dă? First of all, to will His good pleasure, În primul rând and voința second, to do His good pleasure. și în al doilea rând înfăptuirea. There are two things there. Sunt două lucruri. First of all, to desire His will, În primul rând să dorim să and facem voia second, to lui do His will. și în al doilea rând puterea să facem voia lui. Who does that? Cine face asta? God is at work inside you. Dumnezeu care e la lucru în To voi. desire His will Să dorești voia and to lui do His will. și să faci voia lui. So, what you read in Philippians 2:13 Deci ce citim în Filipeni is 2:13 exactly what we saw in Hebrews 8:10. este exact ce am văzut în Evrei 8:10. Now, in the Old Testament, it was not like this. Acum în Vechiul Testament nu era The law așa. was outside, Totul era they exterior. read it, and they tried to have a desire, Citeau legea, încercau and să-și even when they dorească. had a Și desire, chiar dacă și-ar they fi didn't have dorit, the power. nu aveau putere. But now God puts His Holy Spirit inside. Dar acum Dumnezeu pune Duhul Sfânt You în know, in the noi. Old Testament, the Holy Spirit was outside. Știți, în Vechiul Testament Duhul Sfânt era In the New în afară. Testament, the Holy Spirit is inside. Dar în Noul Testament Duhul Sfânt este în Big interior. difference. E o mare diferență. Because when He's outside, Pentru că atunci când e în He afară, cannot give you a desire inside. Duhul Sfânt nu poate să-ți dea o He dorință cannot give you interioară. the ability inside. Nu poate să-ți dea abilități interioare. That's why on the day of Pentecost, De aceea, în ziua God Cincizecimii, put His Holy Spirit inside man. Dumnezeu a pus Duhul Sfânt And în interiorul omului. that is how we come to rest. Și doar în felul ăsta putem ajunge la I'm not in odihnă. a panic. Și să nu ne Oh, panicăm. how to do the will of God. Oh, cum să fac voia Oh, lui I'm Dumnezeu? sinning. I want to do God's will, but I can't do it. Eu vreau să fac voia Domnului, dar nu pot. Open your being to the Holy Spirit. Deschide ușa ta Duhului Sfânt. He will give you the desire to do God's will. Și El îți va da dorința să faci voia lui He will Dumnezeu. give you the ability to do Și God's îți va will. da și puterea să faci asta. I thank God for this. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta.
I have a great passion in my life to do the will of God. Am o mare pasiune în viața mea să fac voia lui I Dumnezeu. don't have any other desire in my De life. fapt, nu am altă dorință în viața mea. Who gave it to me? Cine mi-a dat asta? You think I am so spiritual I produced it myself? Credeți că sunt așa de sfânt că eu însumi mi-am produs dorința asta? Not at all. Nici de cum. Some people may say, oh, Brother Zach, you're lucky you have a desire to do God's will. Unii oameni zic, frate, dacă tu ai așa o dorință să faci voia Domnului, I say, I'm just a good for nothing rotten sinner like you. și eu spun, eu sunt un păcătos la fel de mare ca și tine, bun de But I nimic. asked Jesus to cleanse me. Dar l-am rugat pe And I Iisus să asked mă him to fill me with the curățească, Holy Spirit. să mă curățească și să mă umple cu Duhul I Sfânt. asked him to write his law in my mind and in my heart. Și am cerut să scrie legea lui în mintea mea și în inima mea. Just like he promised. Exact cum a promis. And he did it. Și a făcut. That means Ce înseamnă asta? he gave me a desire to do God's will. Că El, Dumnezeu, îmi dă dorința să fac voia He Lui. gave me a desire to be pure. El îmi dă dorința să fiu curat. Have you seen a difference between a pig and a cat? Știți care e diferența dintre un porc și o pisică? When a pig falls into the dirty muck, Porcul cade într-un loc murdar, the pig just rolls around and says, Same. this is wonderful. se învârte și spune, ce minunat e aici. I just love this dirt. Îmi place noroiul ăsta, zice. That's how the children of Adam are. Așa sunt copiii lui Adam. They watch some dirty movie. Se uită la câte un film They say, murdar. oh, this is wonderful. Ce minunat. I like to see more dirty movies like Mai vreau să văd. They are pigs. Așa sunt porcii. But if a cat falls into dirty Dar water, dacă o pisică cade într-o apă what murdară, does it do? ce face? What does it do? Ce face o pisică? It jumps out. Sare imediat. And if a true child of God Deci un copil adevărat al lui is Dumnezeu sitting watching TV, stă și se uită la televizor and suddenly 2 seconds, some dirty scene și comes toate out. 2 secunde o scenă Like a cat, he changes the channel ca o pisică, imediat schimbă canalul. because he's a cat. Pentru că e o pisică He's not a pig. și nu e un porc. He says, I don't want to see that. Și nu mai vrea să vadă aia. I want to be clean. Vrea să fie curat. The cat jumps out of that dirty Pisica water sare imediat în apa murdară. and licks itself Și se clean. șterge, se linge I'm so tot. dirty. Ce murdar sunt. Who gave that cat that nature? Cine a dat această natură pisicii? You think it's mother cat taught the kittens, you must be clean, you must be clean, Crezi you must că be clean. pisica mamă i-a spus, vezi, să fii curată, să te lingi? Have you ever seen a mother cat instructing the little Ați kittens văzut to be vreodată clean? o pisică mamă ținând instrucțiuni puiilor de It's pisică? nature. Nu, ea are firea născută în ea. Those little kittens, just dirt. Pisicuțele They dirt. alea așa învață. It's the same in India and same in Romania. Și la fel fac și în India și în România Cats pisicile. are clean. Pisicile sunt curate. And the same God who gave that cat that nature Și același Dumnezeu care a dat pisicilor această says, I fire, can give you that nature. spune, eu pot să vă dau vouă această Where you fire. love to be clean. Când să iubiți, să fiți You curați. can't produce it. Voi nu puteți să You produceți can asta. try all your life. Poți să încerci toată You viața. can pretend before other people in the church that you're very holy. Poți să te dai sfânt duminica în fața celor din But biserică. inside you know you love sin. Dar în interiorul tău tu știi că tu iubești păcatul. You know what you need, my brother, sister? Știți ce vă lipsește, frați și surori? You need to go to God Să mergem înaintea lui Dumnezeu. and say, Lord, să write spunem, your law in my mind. Doamne, scrie legea ta în mintea mea And you'll be a clean person. și veți fi oameni curați. And write it in my heart. Și Doamne, scrie-o în inima mea. That means give me the power to do it. Dă-mi puterea să o împline. Not only the desire. Nu numai dorință. What does it say? Ce spune aici? God works in you to will and to do his pleasure. Că El ne dă după plăcerea Lui și voința și înfăptuirea. Philippians 2:13. Filipeni 2:13. That is how we come to rest. În felul ăsta ajungem la odihnă. Otherwise you'll always be at unrest. Altfel, toată viața o să fii neliniștit. Oh, when will I fall? Când o să when will I cad? fall? Iar o să Will cad. somebody catch me? Dacă mă prinde careva, You don't have to live with that tension. nu trebuie să trăiți cu tensiunile astea. You think a cat lives like that? Crezi că așa trăiește o pisică? I might love dirt sometime. Poate vreodată să-mi placă It's mizeria. impossible. Imposibil. It's got a nature. Pentru că are o natură. This is the wonderful message of the new covenant. Acesta este mesajul minunat That al is how- noului legământ. This is the meaning of the Sabbath. Și asta înseamnă o odihnă de A sabat. rest in the heart. Să ai odihnă în inima A ta. rest because my past sins are forgiven. Odihnă pentru că păcatele mele sunt A rest iertate. because I have a Father in heaven. Odihnă pentru că am un tată în ceruri. And a rest because God has given me his nature. Și odihnă pentru că Dumnezeu mi-a dat natura Lui. Let me show you one last verse. Să vă arăt un ultim verset înainte de It's încheiere. one of the greatest promises of the New Testament. Una dintre cele mai mari promisiuni din Noul I Testament. think it is the greatest. Eu cred că este cea mai mare. You know, the greatest promise is not that my sins can be forgiven. Știți că cea mare promisiune este nu că păcatele That's vor just fi iertate. cleaning the cup. Asta este ca și cum ai curăța un pahar. Why do you clean your cup in your kitchen? În bucătărie, de ce speli un pahar? Why do you keep clean cups on the De ce table? țineți pahare curate pe masă?
Why do you keep clean glasses on the table? De ce țineți căni curate pe masă? Is it just for admiration? Numai să vă uitați la No. ele? Nu. The glass and the cup is clean because you want to pour something into it. Paharul și cana sunt curate pentru că vreți să puneți ceva în It's ele. not a Să decoration. turnați ceva, nu să vă uitați numai la ele. Why did God clean your heart? De ce ți-a curățit Dumnezeu To inima ta? pour His Holy Spirit into it. Ca să toarne Duhul Sfânt Not în ea. just to keep it clean, Nu doar să o țină curată, but to give you His power. ci ca să-ți dea puterea Lui. So 2 Peter chapter 1. 2 Petru 1, 2 Peter 1 and verse 4. versetul 4. It speaks of the precious and magnificent promises of God. Despre promisiunea magnifică a lui Dumnezeu. And the purpose of all these Și promises, scopul acestor făgăduințe here is this, este acesta. that I might partake of God's own nature. Ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. That's like a pig getting a nature of a cat. Asta este ca și cum un porc ar căpăta firea unei pisici. If a pig could get a cat's nature, Dacă un porc ar putea primi wow, firea unei it'll pisici, hate the dirt. porcul ăla nu și-a mai dorit să intre în noroi. When a pig like me, Dacă un porc ca mine, who's got Adam's nature, care are natura who just adamică, loves to sin, căruia îi place să loves to păcătuiască, tell îi lies, place să mintă, loves to fight with îi people, place să se certe, loves to get îi angry, place să se enerveze pe alții. God takes it away Când Dumnezeu mi-a firea and asta makes me partake of His și nature. mă face părtaș It naturii is Lui, not me improving myself on the nu outside. eu încercând să mă îmbunătățesc It's exterior, another nature coming ci inside. vine în mine o altă natură, o altă God fire. writing His laws in my mind and heart. Dumnezeu scriind legile Lui în mintea și în inima mea. Then I don't have to live in tension whether I will do Atunci- something wrong. Nu mai trebuie să-mi fie în frică că o să cad vreodată, This nature keeps me from evil. ci firea Lui dumnezeiască mă păstrează de rău, It's one mă of the păzește de rău. it's the greatest gift God can give me. E cel mai mare dar al lui Dumnezeu. His own nature. Să-ți dea Dumnezeu natura Lui. When Adam gave us his nature, Când Adam ne-a dat firea Lui, we all got it from our parents. toți am primit-o de la părinții noștri. Didn't that nature automatically make us do evil? Oare nu automatic firea asta ne-a făcut să facem rău? Did you have to struggle so much to hate anybody? Nu e așa că trebuie să te lupți să nu urăști pe cineva? No, it was very easy to hate. Dar acum este ușor să ierți. Did you have to struggle to get angry? Așa că oare trebuie să te lupți ca să te enervezi? Did you have to struggle to lust after a woman? Oare trebuie să te lupți ca să poftești după o femeie? Easy. Nu, e ușor. Asta Did you e have to ușor. struggle to tell lies? Trebuie să te lupți ca să minți? Easy. Nu, e în firea ta, e ușor. Because Adam's nature was that. Pentru că așa este natura adamică. Pig doesn't have to struggle to be dirty. Un porc nu trebuie să se lupte ca să He's just murdărească. dirty. Așa e el murdar. Now, if Adam can do such a perfect job by giving me his bad Acum dacă nature, Adam poate să fie așa să-mi dea o fire așa de where perfectă it ca was să easy to hate, păcătuiesc, când mi-e ușor să urăsc, easy to lust, ușor să easy to postez, tell lies, ușor să easy mint, to be jealous, ușor să fiu gelos, easy to be bitter. ușor să fiu mai rău, mai When mare. God gives me his nature, Păi Dumnezeu când îmi dă What will natura Lui, happen? ce se va întâmpla? it'll be easy to love. Va fi ușor să iubesc, It'll be easy to speak the truth. va fi ușor să spun adevărul, It'll be easy to be pure. va fi ușor să fiu curat, It'll be easy to be good. va fi ușor să fiu bun It won't be a struggle. și nu o să mă mai lupt. That is the blessing of partaking of God's nature. Asta este binecuvântarea primirii That firii lui is the Dumnezeu. real result of being filled with the Holy Spirit. Adevăratul rezultat a fi plin de Duhul Sfânt. You say, I haven't got it. Dar tu spui, eu n-am primit That's asta. because you haven't yielded every part of your life to the Asta Holy pentru Spirit. că nu ți-ai dorit acest lucru în fiecare parte a inimii tale. So I want to invite you today, Vreau să te invit astăzi, not only to ask Jesus to forgive you, nu doar să-i cer lui Iisus să te ierte, open every area of your life to ci Him. să-ți deschizi toată inima ta lui. Say, Lord, I give you my whole life. Să spui, Doamne, îți predau toată viața mea. I don't want to just speak in tongues. Nu vreau doar să vorbesc în alte limbi, I want to be filled with ci the vreau Holy să fiu Spirit. umplut de Duhul I Sfânt. want to partake of your nature. Vreau să am și eu natura ta divină. And I believe you'll give it to Și me. cred că tu mi-o vei da. Evil fathers can give good gifts to their children. Dacă voi, taților, știți să dați daruri bune I copiilor voștri, believe you will give this to me. cred că tu, Doamne, cu atât mai And mult the mi-o vei Lord da. will say to you, Și Domnul îți va spune, according to your faith, be it unto you. facă-ți-se după credința ta. Let's pray. Să ne rugăm. Let's bow our heads for God. Let's stand up. God has spoken to your heart. Dacă Dumnezeu a vorbit inimii tale, Respond to Him. răspunde-i Say, Lord, și spune, Doamne, every area of my life,
acea parte din viața I mea, want to yield to you. vreau să ți-o predau ție. I want you to fill me with the Holy Spirit. Vreau să mă umpli cu Duhul Sfânt. Give me your nature Doamne, dă-mi natura ta divină and help me to glorify you in my earthly life. și ajută-mi să te glorific pe tine în viața mea pământească. As I glorified the devil for so many years, Așa cum ani de zile l-am glorificat pe I've diavol. turned from that, Dar m-am întors de la and asta. now I want to glorify you the rest Și of my acum vreau să earthly te days. slăvesc pe tine tot restul vieții mele. Help me in Jesus' name. Ajută-mă, Doamne, în numele Domnului Iisus. Amen. Amin. Please be seated. Vă rog să luați locuri. If you can wait a few minutes, there are a few questions. Dacă mai aveți răbdare, avem numai 2 întrebări rapide. Many of you are in a hurry to go, you can Dacă nu go. vă grăbiți, dacă nu puteți plecați. But if you can stay, here are some questions I'd like to answer. Este o întrebare aici la care vreau să răspund. Which are the- Cineva ne roagă să comentăm separarea de pe cruce din punct de vedere al Trinității. Please comment about the separation on the cross, how the Father left the Son. Yeah, Jesus cried out, my God, why have you forsaken Când me? Iisus a fost răstignit, el a strigat, Dumnezeul meu, pentru ce mai That was părăsit? the only time in his life that he called God, God. Asta este pentru prima dată în viața lui când Iisus l-a numit pe Tatăl Său He Dumnezeu. never called him God. Înainte, niciodată nu He l-a numit always said, Dumnezeu. Father, Și Father, întotdeauna a zis, Father. Tată, Tată, Tată. But once in his life, Dar odată în viața lui, only once, doar odată, he said God. Iisus a zis, Dumnezeu. You know why? Știți de ce? Because when he was hanging on the cross, Pentru că atunci când a târnat pe cruce, he was hanging before the judge of the universe. Iisus a târnat în fața judecătorului Universului. And he was saying, God. Și îi spunea, Dumnezeule. And he was hanging there for your sin. Și a târnat acolo pentru păcatele And my tale sin. și ale mele. And the Father forsook him. Și Tatăl l-a părăsit. The Bible says the Father is the head of Christ. Biblia spune că Tatăl este capul lui And Hristos. spiritually, if you want to know what Jesus suffered, Și spiritual, dacă vrei să știi cât a suferit it was Iisus, like the head being wrenched off from the este body. ca și cum capul ar fi smuls din trup. I don't think we can ever understand on this earth what he suffered there for 3 Niciodată nu o să hours. putem înțelege pe pământ cât a suferit Fiul It pe was cruce. eternal hell Pentru că a fost raiul that he suffered on veșnic the cross. pe care l-a suferit El pe cruce. He was cut off. Iadul. That was the punishment for your sin and mine. Pedeapsa pentru păcatul tău și al meu. And in 3 hours, Și în 3 ore, he suffered the concentrated punishment of eternity. Iisus a suferit pedeapsa concentrată a And- veșniciei. Then he said, Și atunci a spus, it is finished. s-a isprăvit. The punishment was over. Pedeapsa s-a încheiat. Then he could again call him Father. Atunci, apoi a putut nou să-L numească Tată. Father, Tată, into your hands I commend my spirit. în mâinile tale îmi încredințez. Punishment was over, Pedeapsa s-a încheiat and he went straight into și paradise s-a dus direct în paradis, with the thief on the cross. cu tâlharul după el. But for those 3 hours, Dar timp de 3 ore he suffered hell for you and me. a suferit Iisus iadul pentru tine și If pentru he had mine. not suffered that, Dacă n-ar fi suferit el iadul, then the punishment for our sin was not taken. atunci pedeapsa pentru păcatul nostru n-ar fi fost Thank luată. God he suffered that for you Dar and me. slăvit să fie Dumnezeu că a suferit. Which is God talking to you so that you can understand His will. And to make sure that that's what He wants you to do. Cineva îl întreabă pe fratele cum distinge voia lui Dumnezeu, cum îi vorbește Dumnezeu astfel încât să înțeleagă voia lui și să fie convins că ceea ce îi spune este de la Dumnezeu. We hear many voices in our heart. Acum noi în inimă auzim multe voci. How to know which is the voice of God? Și cum să știi care e voia lui, care e vocea lui Dumnezeu which is my own voice? sau care e vocea mea, Which is the voice of the devil? care e vocea diavolului? I'll use an illustration. Eu o să folosesc o ilustrație. Supposing your mother is on the other side of this wall. Să presupunem că mama ta este cealaltă parte a There acestui are zid. many women talking there. Și sunt multe femei care vorbesc There's a acolo wall, you afară. can't see them. Tu ai un zid în față și nu le You poți hear all vedea. these voices. Dar le auzi vorbind. You can pick out your mother's voice. Dintre toate tu o să recunoști vocea mamei Even though there tale. are 20 women speaking Chiar dacă there. sunt 20 de femei vorbind. Ah, that is my mother. Oh, da, e mama mea. How do you know that? De unde? Cum o recunoști? How is it I can't make out your mother's voice? Cum de eu nu știu să recunosc vocea you mamei can. tale, dar tu poți. Why? De ce? Because you've heard your mother's voice so often. Pentru că tu ai auzit vocea mamei tale atâta timp. I haven't heard it. Dar eu n-am auzit. So the way to recognize God's voice in the midst of other Deci voices modul în care eu recunosc vocea lui Dumnezeu printre is alte by voci developing the habit of listening to that voice often. este pentru că eu de-a lungul anilor m-am obișnuit să ascult vocea And ta. in the beginning, La început, it'll take a little time, ia un timp,
But over a period of time you can Dar recognize. după un timp recunoști vocea Domnului. So how shall we begin hearing God's voice? Deci cum să începem să auzim vocea The one Domnului? place where you can be absolutely sure is God's voice is in the Bible. Singurul loc în care poți fi sigur absolut că e vocea lui Dumnezeu e Biblia. When I was converted, Când eu m-am pocăit, for 7 years, 7 ani, I spent all my time in the midst of my work studying this deși book. lucram, tot timpul liber mi-l petreceam studiind I Biblia. was unmarried, Eram necăsătorit, so I had plenty of time. așa că aveam timp la dispoziție. And I would spend all my time Și tot timpul studying the Bible, studying the studiam Bible. Biblia. And like that I came to understand God's voice. Și în felul ăsta am ajuns să discern I want to vocea say to Domnului. all of you who are single, Și vă spun tuturor necăsătoriți, now is the time to study the scriptures. acum e momentul să studiați Biblia. Once you get married and you have children, you won't have Poate ce time. te căsătorești și vin copiii, nu o să mai atât. If you neglect studying the Bible when you're young Dacă neglijezi studiul Bibliei and cât ești tânăr unmarried, și necăsătorit, it'll be very difficult to find that o time să later fie on. foarte greu mai târziu. But this is the way to recognize God's voice. Dar în felul acesta poți recunoaște vocea Domnului. As you absorb the scriptures, Absorbind Scripturile, you understand God's mind. vei înțelege care este gândirea lui Then in a Dumnezeu. difficult situation Și când vei fi într-o problemă for which there is no clear verse in the pentru Bible, care nu o să ai un verset clar în Biblie, you will understand God's mind. tu vei înțelege gândirea lui Dumnezeu. Any other questions? Okay, there are some prayer requests here. Sunt niște bilete pentru Let's stand up and bolnavi. pray Să ne for ridicăm these să ne rugăm requests. pentru aceste bilete. Let's bow before God. Heavenly Father, Tatăl nostru care ești în ceruri, you can read every one of these requests tu here. poți, Doamne, să citești toate aceste bilete trimise. Lord, there are needy people here. Doamne, sunt oameni nevoiași aici. Your people Poporul tău, Doamne. who have needs in their life Oameni care au nevoi în viețile lor. for healing, Nevoi de vindecare, problems that they have in their life, probleme în viețile lor, in their home în casele lor and in their place of work, și la lucru, Doamne. with their children, Cu copiii, with their cu families. familia. Heavenly Father, Tată Ceresc, we know that you are interested in every one of your children. știu că ți-e pasă de toți copiii tăi. And Father, we lift up these requests before you. Și, Tată, ridicăm aceste cereri înaintea ta. We pray that you will meet their need. Și te rugăm ca tu să împlinești nevoile lor. Encourage them to have faith. Doamne, încurajează-i să We aibă pray credință. specifically that you'll answer these requests. Și ne rugăm într-un mod deosebit să răspunzi acestor Help cereri. them to know that you are a God who answers prayer. Ajută-i să cunoască că tu ești Dumnezeul care asculți Thank you for rugăciunea hearing us. și că ne asculți. In Jesus' name, În numele Domnului Isus. amen. Amin. Please be seated. Vă rog să ocupați locurile. Rămâneți totuși ridicați puțin. Aș vrea să vă chem să continuăm să ne rugăm Domnului. Dumnezeu ne-a binecuvântat prin fratele Zac Ponen în aceste zile. Dumnealui va călători. Are nevoie de însoțirea lui Dumnezeu. Și personal cred că rugăciunile noastre vor lucra și ele la aducerea binecuvântărilor lui Dumnezeu peste lucrarea pe care fratele o face. De aceea veniți să unim glasurile noastre în aceste momente și toți la oaltă să ne rugăm pentru fratele Zac, să ne rugăm pentru sora Ani, să ne rugăm pentru călătoria lor și pentru lucrarea pe care o fac, ca totdeauna Dumnezeu să-i folosească și să fie o binecuvântare în lucrul Domnului. Haideți cu toții la oaltă să ne rugăm Domnului pentru fratele Zac. Thank you.